Ce fel de oameni stai care dă 100.000 pe o roabă cu șampanie? Oameni care se aleg să se distreze așa, George. George, dar și vestitul șezlong de 120 de lei, când s-a viralizat. Dar toată lumea a făcut fotografie la preț, dar n-a întors nimeni camera. Erau 10 rânduri pline. Cerere și ofertă, George. Adevărul e că dacă vrei să duci de 1 mai undeva, dintre toate lucrurile din lumea asta, sincer, dacă ai fi atât de bogat, te-ai duce la Mamaia? De ce? Nu există în lume 5 zile într-o primăvară unde tu poți să faci o procesiune a cluburilor. Mamaia Nordis. By the way, știi că se lucrează la Nordis? Nu cred. Ba da. Se lucrează la blocurile de la Nordis? Bineînțeles. Cine lucrează? O firmă. Dar la blocurile Nordis se lucrează. Da. Când îi pui pe oameni la aceeași masă și vezi că toți au interes, să vezi că se rezolvă lucrurile. Mă, tu candidezi, tu vrei să fii ministrul turismului. Am primit propuneri. Ok, dacă ai avea o putere, ce ai face? Aș face următoarea strategie de marketing pentru România. Sigură și ieftină. Și am închis subiectul. Ai acum Amazing Race în București. Da? Bă, băiatul, să te uite toată lumea. Păi în momentul ăsta, uite așa, ai noștri trebuiau să le pup pe tălpile. Și dacă eram și candidat la președinție, întâmplător mă întâlneam cu ei pe stradă, George, și făceam un viral. Da, întâmplător. Salutare și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă și rar îmi e dat să aduc un om în studio cu care am lucrat și care sunt prieteni și de care trag de multă vreme. Greu te-ai lăsat, Adi Gorbin. Salutare! De fapt, am profitat de tine ca să-mi fac eu promo la podcast. De aceea am acceptat. Bine, hai fă-ți promo ca să ne apucăm de interviu. Salutare, sunt Adi Gorbin și aș vrea să urmărești Funky and Spicy podcast ca să înțelegi ce se întâmplă pe litoralul românesc. Mulțumesc, îți dau banii după la final. Da, după o link în descriere, da, gata. Exact. Da. Ne știm de vreo 20 de ani, ne împungem de vreo 20 de ani. Vocea ta e cunoscută. Cred că vocea ta poate s-ar putea să fie mai cunoscută decât a mea, că nu există jurnal. Cred că ai fost de mii de ori, cred că ai fost live de la Constanța. Adică vocea aia ta este imposibil să nu o recunoști. Exact. După 20 de ani de hate în online, de știri nasoale despre litoral, m-am trezit și am zis, bă, dar stai că nu e așa. Nici măcar tu nu știi că nu e așa. Nici măcar eu nu știam că nu e așa. Băi, George, oamenii vin la mare. Din ce în ce mai mulți. Da. Deși în hate tu vezi, e o creștere de 15%. Și am zis, bă, ceva nu este bine. 15% de la an la an. De la an la an. Și prin efectul de compound, băi, crește enorm. Se mută toată România dintr-o dată pe litoral vara. Exact, dar toată lumea, dar crește și bula de hate. Și atunci am zis, bă, stai puțin, că ceva nu este normal. Și am început să desfac chițele, George, și așa am construit Funky Travel, care a pornit de la un blog de turism. Și am ajuns să fiu, poate că, printre puținele platforme unde citești realitatea despre ce se întâmplă pe litoral și în turismul din România. A fost greu, 4-5 ani, dar vinerea trecută am reușit să organizez un eveniment la mare. În deschidere a fost Banca Mondială. De au rămas toți așa. Și este omul ăla de la Banca Mondială, bă, băieți, voi aveți potențial. Voi construiți, că noi vă ajutăm. Și au venit toți. Și a venit și Turkish-ul. Și a zis, bă, folosiți-ne. Turkish Airlines. Bă, folosiți-ne, că avem 320 de birouri în toată lumea. Profitați de noi să vă facem PR și publicitate. Că ce să vezi, George, ei vin cu cursa de la Turkish la mare. Câștigă și ei. Normal. Și s-au pus oameni la aceeași masă, cum stăm noi doi, și dintr-un, bă, salut, sunt Adi, băi, salut, sunt George, s-au rezolvat lucruri așa. Păi așa, cum mai fac eu să trag de la tine toate șușele alea de prin cluburi și toată caterinca și toate miștourile care se fac în legătură cu litoralul românesc? Noi ne-am adunat aici ca să lăudăm Mamaia, hai să fim serioși. Băi, nu lăudăm, îi spunem și Mamaia bubele. Nord. Mamaia George, Nordis. avem un om, da, Mamaia Nordis. By the way, știi că se lucrează la Nordis? Nu cred. Ba da. Se lucrează la blocurile de la Nordis? Bineînțeles. Cine lucrează? O firmă. Probabil nu cea care este hai zi, cine lucrează, că tu știi. Chiar nu știu. Deci chiar nu știu. Este o firmă, o companie. Dar la blocurile Nordis se lucrează? Da. Okay. Da, pentru că înțeleg că acele firme nu au niciun fel de problemă. Sunt oameni care locuiesc acolo. Da, exact. Vezi? Cum era doctorul ăla care l-a sunat, mi se pare Alex Nedea, din apartamentul lui, care era închiriat cu ziua, știi?
Cum, domnule, e gata apartamentul? Păi, eu sunt la dumneavoastră în apartament. Cred că în momentul de față se vede doar o suprafață a realității. Toată lumea vinde per click și știi foarte bine. Ce vinde? Per click. Per click, ok. Nordic s-a închis. Puf! S-a dus. Dar tu când te duci și te uiți acolo, zici, băi, stai un puțin că uite, ăla zugrăvește, ăla bate după care. Mamaia este urâtă, nu vine nici dracu. Hai să zic. E full. Un etaj întreg, închiriat an de an, de un cetățean străin, care plătește 1500 de euro, să vină special pentru vacanța de 1 mai. Vine cu charterul. Și nu vine singur. Aduce alți 40 de prieteni, unii dintre cei mai bogați oameni din lumea asta. Adevărul e că dacă vrei să duci de 1 mai undeva, dintre toate lucrurile din lumea asta, sincer, dacă ai fi atât de bogat, te-ai duce la Mamaia? De ce? Pentru că nu există în lume 5 zile, într-o primăvară, unde tu poți să faci o procesiune a cluburilor. Noi localnicii îi spunem o procesiune a cluburilor și hai că acum s-a și închis unul. Dar înainte porneau Care așa. s-a închis? Se făceau petrecerile pe plajă crazy. Nu se mai fac. Nu, că nu s-a închis. Doar că a venit Sunwise-ul și l-a acoperit. Dar plecai așa. Oamenii se duceau la loft. Începeau la 3, se termina la 11. Urma Nuba, urma Fratelii și dimineața la 5 te opreai pe plajă. La dans la crazy. Acum se opresc la Sunwise. La Sunwise, George, acest hulit festival patria drogurilor, a venit omul de la Sunwise la podcast și a zis, bă, fraților, eu colaborez cu poliția. Noi îi chemăm pe aia și dăm câte 100. N-am niciun interes să se vândă droguri aici. Dar n-are niciun organizator de festival interesul ăsta. Interes să fac așa ceva. Anul trecut, în Wizz Air-ul de Manchester, București, 80% dintre călători erau britanici și eu i-am întrebat, bă, dar voi ce faceți? Că te uiți, cumva, că toți sunt ei. Păi venim la voi, la Constanța, la Mamaia, la Sunwise. Bă, zic, dar voi de unde știți? Păi venim de 10 ani. Fii atent, George. Zbor, transport după aceea la Constanța, o săptămână la mare, cazare, mâncare, distracție. O săptămână într-o destinație expensiv, că Mamaia nu e ieftină. Știți ce ziceau britanicii? E scump pentru voi. Păi la ei o bere, cât e, George, o blire. Băi, da, se gentrifică, cum zice. Hai să explicăm un pic. Pentru că m-am mai întâlnit cu britanicii de care zici tu recent în Gara de Nord, mai erau niște puști veniți de nu știu unde, care pentru ei, România este chestia aia nouă, de care abia acum a început să se afle. Am mai bubuit pe tot felul de bule din astea, ba de mâncare, ba de nu știu ce travel, ba de un pic de mitologie cu Dracula, nu știu ce, un pic de gambling, că mai vin și pentru astea. Și mai este, eu dacă aș fi acum ministru al turismului, aș face următoarea strategie de marketing pentru România. Sigură și ieftină. Și am închis subiectul. Oriunde în Europa te duci acum, George, în Barcelona. Ți-e ușor frică să ieși. Noi am fost jefuiți în Barcelona, pe stradă. Prietenii mei au avut următoarea experiență. Au ieșit din parcarea subterană și li s-a aruncat pe mașină unul și le-au cerut bani, că ne-ați accidentat. Noroc că oamenii s-au descurcat. Franța, ți-e ușor seara să... Și, George, am călătorit amândoi, știm cum e. În România, ok, nu zic că suntem noi cei mai safe, dar nu te deranjează nimeni. Că-ți fură portofelul, se întâmplă oriunde lume. Noi nu știm cumva să ne promovăm, George. Toată lumea a dat cu hate. Eu le-am mai zis, fii atent, avem cursă la Constanța. Cursă de la? De Wizz Air. De la Mihail Cogălnicianu la Luton. Și eu am zis așa, bă, fraților, mergeți în mijlocul Londrei, pe Piccadilly Street, puneți o fotografie cu o imagine de vară și puneți așa, o bere la voi atât, o bere la noi atât. Este cel mai bun PR, George. Și am închis subiectul. Hai să nu ne mai comparăm cu Grecia. Suntem tâmpiți dacă ne comparăm cu Grecia. Bă, Grecia e Grecia, George, n-ai cum să te compari. Dar de ce? Nu o să ai culoarea apei. Românul... Mă, că am văzut eu. Se mai nimerește la noi, la mare. Da, George, dar la tine este o dată pe an, la ea de fiecare dată. Dar noi avem așa. La noi e loterie, că prinzi alge. Ok.
Băi, asta e puțin. Hai să zic o treabă, George, că asta iar nu știu românii. Toată lumea urlă că noi nu avem plajele certificate Blue Flag sau pentru că avem foarte puțin. Hai să zic care este prima etapă a certificării. Nu ai voie să te atingi de nisip, de alge, de nimic. Asta înseamnă certificarea Blue Flag. Tu trebuie să lași totul ca la natură. Ia să-i văd eu pe ai noștri români care vin cu BMW-ul până la apă să nu aibă plajă aranjată. De el o să stea la Blue Flag. O să stea George sau nu? Blue Flag înseamnă că lași acolo toate chestiile alea? Și scoicile? Tot. Și algele și tot? Tot. Și dacă... Nu intervii asupra naturii. Dar este frumos să te plângi în online să zici noi nu avem plaje Blue Flag. Ok. Au apărut. Dar cum? Nu puteți să strângem? Nu, că nu avem voie. Altfel pierdem certificarea Blue Flag. Nu avem voie să mutăm scoica 1 metru. Păi n-am știut. Dar greșeala este George și autorităților, pentru că nu explică. Bine, asta cu plajele oricum e departe de ce știm în realitate. Oricine a fost vreodată în Grecia știe la prima experiență când te duci în Corfu că există un singur hotel care are o singură plajă cu nisip pe toată insula. Hai să o luăm altfel. Niște băieți mari, investitori polonezi, au cumpărat litoralul românesc, care e cea mai mare companie care vinde vacanțe pe litoral. Litoraluromânesc.ro. Da. Și Travel Minute. E adevărat că au dat 22 de milioane de euro. Este cel mai mare exit făcut de o companie, din când România. s-a vândut autovid.ro a fost 7 milioane și a fost Ca enorm. să-ți dai seama. Okay. Și au venit băieții aia, CEO-ul, om care a lucrat la Google. Știe despre ce. Și amintele s-a uitat așa la plaja vastă din Mamaia și zice, wow, investiție. Noi, românii. A stricat plaja din Mamaia. Și omul a zis, aici trebuie dezvoltare. Cum facem noi 365 de zile destinație? Păi ne trebuie ABCD. Noi ne-am învățat să plângem, noi ne-am învățat nu putem și asta s-a întâmplat și acum la eveniment. Când îi pui pe oameni la aceeași masă și vezi că toți au interes, să vezi că se rezolvă lucrurile. Mă, tu candidezi, tu vrei să fii ministrul turismului? Nu. Nu? Nu. Am primit propuneri să lucrez. 6.000 de lei salariu. George. Păi 6.000 de lei salariu? George, și eu și tu ne știm de atâția ani 6.000 și știm că nu doar lucrăm salariu. la plic. Deci salariu și... Noi doi nu vom lucra la plic. Hai să depășim momentul. Eu de-aia zic. Păi și atunci cum facem să punem unii care să aibă habar acolo? Că uite, vezi, tu nu te bagi, ăla nu se bagă, ăla nu se bagă. George, externalizează. Așa. Cum? Poți. Faci concurs. Nu ca logo-urile Cum? copiate. Cu frunza? Bun, dar este un prim pas, George, pentru că nu le-au mai făcut ei în Canva, într-un birou ascuns, unde un nenic a zis, ok, trebuie să fac un logo. Nu, externalizează. Băi, avem din cei 600.000 de euro pe care îi primim de la toate entitățile private de pe litoral, 300.000, hai să-i folosim smart. O să fac un logo acum, intru pe Grok, îi spun, generează-mi un logo pentru România pe baza tuturor meme-urilor de pe internet. Deci nu Chiar mai o să fac asta acum, hai tu zic. Deci nu mai este, George, numai că nu inventăm noi roata, George. Adică suntem în era în care noi trei aici putem să-i scriem strategie. Zicem lui ChatGPT, uite, asta e Mamaia, astea sunt plusurile, astea sunt minusurile, hai fă-ne și nouă strategia. Și ce să vezi, la a 4-a încercare, după ce învață, o să-ți facă strategia. Stațiunii Mamaia. Dar nu e greu, că intri și dai deep research și a apărut de astăzi deeper research. Deci poți să plătești ce dădeai înainte la McKinsey, la nu știu ce firmă de consultanță, pe sute de mii, știi, consultanță. Ideea acum și ia stai că-mi iese. Ia uite ce frumos, ia. Am unul cu Pokémon, dacă vrei, și cu un ursuleț. Bine, pârși. Uite mă că am unul tare. Pârși, să știi că nu avem la Mamaia încă. Zi, nu-i bun ăsta? Ești ușor. Ai intrat pe site-ul Suveraniste. Da. Bine, n-are legătură cu Mamaia, are legătură, dar bine, tu ai dat Românie. Are și niște... Da. Are. Bă, cât de greu să faci un logo? Și să-l pui pe un afiș în Piccadilly Circus, cum a zis Adi Gorbin. Bă, nu e greu.
Dacă noi doi ne punem în cap acum îl sunăm și pe Matei Psata, ne ajută și el. Noi doi și un el abonament de $20. Da, și el zice, unde le vreți, mă, că avem panouri digitale în toată lumea. Matei Psata, pentru cei care nu știu, este un om care a și introdus, a fost printre primii, nu? Dacă nu a fost primii, care au luat inclusiv ecrane de prin Times Square și poți să plătești la minut. La secundă. Avem o mână de oameni. George, eu în momentul de față lucrez într-o companie, pot să mai fac reclamă? Fă reclamă la cine vrei, factor la sfârșit. Compania se numește Evonomics, dar de ce îți zic? Cine? Evonomics. Evonomics. Așa, bun. Compania asta are pe mână bugete pentru promovarea unor destinații turistice din toată lumea. Deci ei fac inclusiv promovare pentru insule din Caraibe, George. Ca să înțelegi că avem deja oamenii care se pricep. Care au avut contul Indonezia. Îl ai pe Matei, îl ai pe George, îl ai pe Ion, o ai pe Andreea. Sunt oameni. Adu-i mă la aceeași masă. Pune la aceeași masă. Care e ultima campanie de care ți-aduce aminte făcută de o instituție de la noi? Pe turism? Am răspuns. Dată, când ați văzut ultima dată o campanie de promovare pentru turismul românesc? Că vine 1 mai acum. Îți zic eu și iar lumea o să-mi dea mie cu hate. Mai ții minte campania lui Mazăre Bird Watching? Așa. Și erau niște fete într-un fel și cu un om care se uita. Și a fost lansat afară și veneau ăia se uitau și căutau vărdurile din Mamaia. Băi, când am aterizat eu în prima dată în Los Angeles, dacă nu greșesc, în aeroport, era un afiș mare cu o insulă, din asta, din Caraibe. Republica Dominicană și erau 2 fete care stăteau pe un prosop, dar nu le vedeai capul, le vedeai doar de la gât în jos. Și scria, Republica Dominicană, știi de ce vii. Punct. Bă, pe bune, aia era campanie pe care o făcea o țară în altă țară. Că ăia știu exact. Acum, nu aș vrea să fac genul ăla de campanie pentru România. Asta cu birdwatching, poate le propunem altceva. George, nu e acum că ne apucăm noi să o scriem. Dar într-o săptămână eu sunt sigur că 20 de oameni sunt în stare să creioneze cea mai bună strategie de marketing pentru tot turismul din România. Noi mai avem o problemă. Noi mergem cu bucățele. Tu ai văzut reclamele pentru Turcia, pentru Grecia. Da, pentru Israel. Bun. Și ai auzit promovăm orașul X din Israel sau este Visit Israel, Visit Turkey, Visit Greece? Am auzit pentru Istanbul. Istanbul este o destinație în sine. În sine, da. Ea este o destinație. Și noi ne ducem la târgurile noastre de turism, când mergem pe afară. De exemplu, la ultimul târg de turism am mers într-o zonă de munte, ghiși ce am promovat. Muntele. Nu cred. Castraveți grădinarului. Exact! Adică, băi, George, suntem în 2025. Cum ar fi să mă duc eu acum în Elveția și să le spun despre veniți să vedeți parcul natural Buila Vânturarița. Avem noi un munte acolo de 1800. Mamă, știi cum e blană? Și eu să zic că ăia, boss, eu la 1800 cobor. Eu de la 1800 încep. Și eu înțeleg poate și pe oamenii din funcționarii din minister. Că poate s-au săturat. Bă, dacă nu te duci... S-au săturat? Cum adică, mă? Cum adică să te saturi, mă, când ești la turism? Da, mă, George, nu știu să zic. Mie mi se pare incredibil. Eu de-aia zic că totul este să-ți dorești. Ok. Eu cred așa. Că în loc să ne uităm către instituții, că facem același păcat, că noi le-am văzut și din exterior și cunoaștem și pe oamenii buni, și pe competenți, și pe incompetenți, și pe șpăgari. Eu cred că în loc să tot așteptăm de la ei, mai bine ne apucăm să ne facem noi. Păi ce am făcut noi, George? Fii atent. Acum, cred că 2 săptămâni, că așa a pornit evenimentul de la mare. M-a sunat directoarea Camerei de Comerț. O femeie care de 2 ani a dezmorțit toți monștrii ăia care stăteau. Cum o cheamă? Ruxandra Serescu. Salutări, doamna Ruxandra. Și m-a sunat și a zis, bă, Adi, fii atent. Era un obosit de târg, hotelier, vrem să-l reșapăm, am mai adus 2 arhitecți, am mai adus pe... Și am zis, bine, ok, hai să ne ce putem să facem. Și într-o săptămână jumate, George, am creat un eveniment pe care îl puteam și vinde. Ca să-ți dai seama... Și după cele 6 ore primeam mesaje. A spus ce trebuia.
Da, zis că nu avem toalete. Dacă vrem să plecăm de la Constanța în Dobrogea să vizităm, n-ai unde să faci un pipilică, George. O benzinărie, cred că aia care au benzinărie. Nici măcar. Nici măcar nu mai Nici măcar. Pe toate liniile, pe toate traseele turistice. Lângă noi, șeful și vicepreședintele de la CJ, de la Consiliul Județean. Și au zis, bă, așa e, da. Și au pus numai pe telefon. Băi, George, e un container. Nu inventăm noi roata. Și apoi, mai ai privați, bă, vorbești cu ei. Și ce să și privatul este să-i convin dacă tu îi oprești autobuzul cu 100 de oameni? Că le vinzi acadele la 100 de oameni. Da. Lucrurile se mișcă, dar tu trebuie cumva să-i pui la masă și să-i stârnești, George. Da. Asta e cu instituțiile. Și asta e una din situațiile... Privații, zic eu, n-avem nevoie de publicitate, că vin românii la mare. Serios. Nu glumesc. După 90, de aceea poate a fost și hate-ul, s-a creat hate-ul. Mare parte din hoteluri au fost luate de oameni care au lucrat. Dar ei au lucrat și știau că oricum trimite sindicatul 1.000.000 de turiști la mare. Numai că 1.000.000 de turiști s-au mai răsfirat, au vrut și pe afară, au văzut cum e afară, cum sunt condițiile afară. George, adu-ți aminte prima ta experiență, băi, te-ai întors în România. Și au început să nu mai vină. Și au început să nu mai poate să mai dea țepe. Și au început să nu mai treacă data și ziua pe nota de plată la restaurant. Și au început să nu mai vândă celebra doradă de Marea Neagră la terasa de la casino. Lucrurile au început să se schimbe. Apropo, chiar avem doradă mai nou în Marea Neagră? Ai, dar nu de pescuit, de consum. Pentru că marea se schimbă, George. De-aia te-am chemat aici. Ne-a luat nouă un pic așa să ne încălzim pe discuție, dar tu ai văzut toate părțile, și nasoale, dar și bune. Și să încerci să scoți ceva bun din tot ce este acolo, în condițiile în care, îți dau perfectă dreptate, cel mai tare se vor viraliza întotdeauna veștile proaste. Da, e inevitabil. Clar. Asta face social media, asta face click-ul. George, dar și vestitul șezlong de 120 de lei, când s-a viralizat. Dar toată lumea a făcut fotografie la preț, dar n-a întors nimeni camera. Erau 10 rânduri pline. Cerere și ofertă, George. Păi normal. Păi dar nu? Nu există telefon prea scump. Dacă noi prea sărași ca să-l cumpărăm. La fel ca la mașini. Dar eu asta am și zis. Tu când dai cu hate pentru că e scump, te referi la bugetul tău. Întreabă și pe englezia de care ziceai tu mai devreme. Englezul zice, cât e, mă, 10 lei berea la voi? Păi hai la mine, că la mine e 100 de lei în banii voștri berea. Asta este un efect al capitalismului. Pe de o parte ne dorim să aducem mai mulți bani aici, pe de altă parte o să zic oamenii, păi da, dar și noi ce facem, boss? Că noi unde ne ducem la mare? Și au și oamenii aia dreptate. Ce le spunem oamenilor care vor să meargă la mare și dintr-o dată, deja de niște ani, Mamaia a devenit mai scumpă decât afară. Nu mai este așa, George. A fost, acum 3 ani. Deci cum faci tu să mă convingi pe mine, în loc să mă duc în Grecia, să vin la Mamaia anul ăsta? Nu o să pot să te conving. Ești fii atent. Măcar ești sincer. Nu o să poți să te conving, oricum George. ești sincer de obicei. Dar... Hai să spun așa. La mare, ai așa, următoarea categorie. Oameni care vin la mare pentru că primesc acele tichete de vacanță. Pe care eu le susțin, George. Nu noi am inventat roata. Dar nu știu câte mai vin anul ăsta. O să vedem. O să-ți dai seama anul ăsta dacă într-adevăr oamenii ăia chiar vor la mare, pentru că e cu o plată de jumătate din sumă. Iată. Bun. De ce susțin? George, au ajuns la mare oameni care în viața lor n-au văzut marea. Așa e. Este mișto să dai cu hate, tu care poate ai stat în Vama Veche și ai avut un buget de 2000 de lei pe zi. Dar sunt oameni care pe bune au văzut marea lor din România doar în poze. Iar noi am inventat sistemul. Germanii, stat socialist, au zis așa, învârtim bani în țară. Ceea ce s-a întâmplat și acum cu tichetele. Tu ai susținut turism. Da, George, dar mare parte din tichetele le ajung tot la niște omuleți. Uite, când spui că sunt mulți oameni care n-au văzut marea, de-aia am și deschis discuția. Inclusiv noi am susținut copiii de aici, de lângă București, care nu văzuseră nici muntele, nici marea. Prima oară în viața lor am urcat într-un autocar, am strâns donații și ți rupe sufletul să afli că sunt oameni care nu-și părăsesc satul sau orășelul lor. Tu știi că prietenul nostru comun, Ioan Picu, salutări Ioane, de la Zoom, aduce din județul Constanța în fiecare vară? Nu cred. Sunt copii în județul Constanța. Știam că aduce, dar nu știam că... Din județul Constanța, George, care ei în viața lor n-au văzut marea. Fantastic.
Revenim la IGDLCC îndată ce-ți spun despre sponsorul nostru, Darcom Energy, cei care ne garantează că nu ni se sting luminile din studio, adică nu avem niciodată pene de curent. Panourile fotovoltaice, invertoarele și bateriile sunt inima sistemului nostru energetic și cred cu tărie că sunt investiții importante, dar și rentabile. Cu acest sistem am economisit deja mii de euro la facturi, dar și mai important avem electricitatea garantată, fără fluctuații care ne pot defecta electricele și electronicele. Dacă ai în plan să construiești, să renovezi orice fel de clădire, inclusiv industrială, alege o soluție solidă de generare și stocare de energie. Noi colaborăm cu echipa Darcom Energy și îi recomandăm. Progresiv în ultimii ani, marea de la noi se tot scumpește. Românul, chiar dacă se duce și mănâncă de la alimentară, el se va lăuda în social media și rudelor că a fost în Grecia anul ăsta. Dar rupe Lidl-ul ăla de la Năvodari. Și atunci tu nu ai cum să-l convingi, pentru că pentru el este un statut. Reprezintă anul acesta. Okay. Dar eu de zic. Pe de altă parte, George, cu banii ăia, dar fără să-ți setezi așteptările din Grecia, tu poți să te duci oriunde pe litoral o săptămână. Unde? Unde mă duc dacă nu mă duc la Mamaia? În sudul litoralului. Unde? Și poți unde și Mamaia. Dăm niște exemple. De la Olimp, George, până la Mangalia, partea de sud s-a dezvoltat pe all inclusiv. Family. Okay. Ei nu puteau să se bată cu Mamaia, pentru că erau toate cluburile acolo. Și nici nu era bine să se bată cu Mamaia, George, pentru că și acolo ai o mână de oameni care își permit. Am fost recent în Olimp și mi se pare că mai e vibe-ul la seara cu ieșitul pe promenadă, cu magazinele alea de nimicuri. Family. Nu poți să fii nici Turcia. Nu bate nimeni all inclusivul din Turcia. Păi și noi de ce nu facem așa? Pentru că nu mai e loc. Serios? Păi ia gândește-te. Unde toate hotelurile sunt unele lângă celelalte. Tu ar trebui să construiești extern. Cum aveți voi terme, tu ar trebui să construiești undeva între stațiuni, dar pe partea continentală, în câmp, să aduci un astfel de obiectiv. George, și tu în momentul în care ai adus un obiectiv din ăsta, de devenit destinație tot timpul anului. În sine. Hai să-ți dau un exemplu. Eforie. Apropo, știi că sunt turiști care vin, fac city break de o zi în București la terme? Ai auzit de asta? George, am fost eu la terme și m-am întâlnit cu spanioli, evrei, oamenii veniți în București să se distreze și au zis, stai puțin că trebuie să bifăm terme. Ceea ce înseamnă că el este o destinație în sine. Pentru că eu am vorbit cu o familie de italieni care zice, pe aici e ieftin la voi. Noi am venit dimineața cu low cost-ul, am venit, că e autobuz care duce direct la terme, am stat la terme toată ziua, am mâncat acolo și seara aveau avionul înapoi. Nici nu au plătit cazare noaptea. Exact. Și atunci, dacă tu la mare, uite, îți dau un exemplu în Eforie. În Eforie a luat cineva 3 hoteluri ceaușiste, le-a anexat către o bază de tratament. Mă gândeam că ai zis că le-a dat jos. Nu, George, acum, în extrasezon, cu intervenții găsești o cameră. Cu intervenții? Deci nu glumesc, George. Ai pe cineva? Deci nu glumesc. Este full. De joi până duminică este full în fiecare săptămână. Pentru tratament? Pentru tratament. Cu nămol de la Techirgol sau cu ce? Exact, cu nămol de la Techirgol. Noi avem acolo mină de aur. La fel la Techirgol, poate nu știți, și vă zic eu că am încercat eu cu sora mea. Stai la coadă 9 luni, George, ca să poți să ajungi la Techirgol. De-aia zic. Și acum, revin la podcast. Unde mai stai 9 luni la rând? Noi avem acolo o mină de aur, dar fii atent. A fost la mine Cristian Bărhălescu, care a fost ministru secretar de stat. Și au venit niște reprezentanți. La tine la podcast? Da. Cum zice la podcast încă o dată? Funky and Spicy. Așa. Uite și tu acolo în descriere. Plătesc eu cafeaua după aia. Și au venit niște băieți din Qatar. Și au zis așa, noi catarezii avem o problemă cu spatele. Este o problemă a nației. Nu știu dacă la căldură, aer condiționat, diferența mare de temperatură, da. Am vrea să construim între Eforii, dați-ne un teren de câte hectare, noi construim cea mai mare bază de tratament pentru noi, în primul rând, că îi aduceau pe catarezii. De vreo 4-5 ani s-a pierdut dosarul pe la Ministerul Turismului. Nu cred. Omul să-și asumat, deci era așa crispat. Deci au venit aia și au zis, vi-l dăm noi după 15 ani înapoi, doar dați-ne să construim.
Am auzit chestii de genul ăsta cu dosarul care s-a pierdut cu o fabrică Mercedes prin Transilvania și cu una BMW. George, Și s-au dus la unguri. George, eu sunt de acord. Că poate firma X... Dar ei au zis că noi nu dăm șpagă. Ei au zis că noi nu dăm șpagă. Și ei au zis, plecați. Și ce crezi? Au plecat. Greu de conceput. Luați-ne banii! Greu de au venit catarezii la români și au zis, shut up and take my money. Ne mai dai niște bani ca să luăm banii. Eu cred că și sper, George, că în 2-3 ani să se trezească toată lumea. Pentru că oamenii ăia, George, o să investească la bulgari. O să investească vis-a-vis. Dar se investește. Am fost în niște resorturi la bulgari, cum îi spunea, Sfânta Elena sau cum îi spune la aia. Băi, cum este complexul ăla. Am fost odată acolo. Eu n-am văzut așa ceva la George, noi. și bulgarii sunt ca noi. Fii atent, bulgarii. Noi și cu bulgarii suntem aceeași treabă. Bă, băiatule, deci dacă nu ne dăm singuri Deci dacă te întâlnești cu niște bulgari în graniță la Giurgiu și te uiți unul la altul, nu o să vezi mare diferență. Hai să fim serioși. Așa, nisipurile de aur. Povestea a fost acolo așa. Au venit nemții în 70, au construit. În 2002-2003 a plecat managementul nemțesc. Și au rămas ei. Și au zis, lasă-mă, facem noi. Păi cum făceau? Păi ăia aveau grijă la alimente. Bulgarii. Învârtim același mese. Hop, s-au dus în cap. De zic că și ei nu-i mare diferență. Păi încrederea nu se pierde de multe ori. Odată, este de ajuns. Este de ajuns. Și neamțul ăla vine și zice... Pe de altă parte și cum e cu neamțul, nu toată lumea își dorește turiști nemți. Ai zi-o. Nu consuma un euro. Pentru că el a plătit pachet. Pentru că el a plătit. Și pentru că el e atent la fiecare cent. Pentru că banii lui au valoare. De aceea, strategia ar fi așa. Îi aduci aprilie, iunie, adică tu ai 2 luni jumate de volum, îți rămân 2 euro per turist, dar tu ai niște de mii de turiști. Și apoi aduci din septembrie până în noiembrie mai nou când e vară la mare și iar mai faci niște bani. Și ce să vezi, ai făcut sezonul de 9 luni, George. Păi și? Nici tu, nici eu n-avem hotel. Că parcă și vă primul comentariu. Bine că v-ați găsit voi deștepțile. Ok, dacă ai avea o putere, ce ai face? În primul rând Ai desființa Ministerul Turismului? Nu, l-aș înființa, George. Ministerul Turismului nu există. Deci ca să înțelegi tu, această parte a României cu turismul este așa, uitată pe undeva. Este mintea noastră acest cum e aia cu minister. Mamaia ESA care își administrează propriul sediu și o vilă de protocol, atât? Dar nu-i doar atât, George. Mamaia ESA are grijă și de telegondolă. Eu de-aia zic că, știi, noi luăm așa informații pe bucăți. Nu, Mamaia ESA mai are telegondola, George, care e profitabilă, care ar trebui să fie extinsă, care ar trebui să fie adusă în oraș, să vii din Mamaia cu telegondola până la City, până în centrul orașului. Bă, voi știți că există o telegondolă la mare? Ne-ar trebui mai multe din astea pe tot felul de munți pe aici, apropo, ca să mai ducem oamenii pe munte, dar asta e altă discuție. Tu știi că vin la mare și tu știi că ai văzut la kite unii dintre cei mai buni practicanți de kite din lume? Că avem vânt. Că avem vânt și care zic că am stat la voi 2 săptămâni cât am cheltuit 2000 de euro 2 săptămâni. Cam puțin. Înțelegi? Da, uite, aceeași senzație am avut eu când am fost în Africa. M-am întors după 2 săptămâni, cheltuisem $1000, 2 oameni. Mai aveam bani la mine de cheltuit. N-am avut pe ce să cheltuiesc. La fel fac acum străinii cu noi. Ei ne văd pe noi bine. Noi ne vedem pe noi rău. S-a făcut un studiu față de litoral. Noi, localnicii, vedem litoralul mai rău decât văd cei care vin la mare. Cred că e o problemă noastră. Noi nu avem nevoie de dușmani afară. Nu, noi ne dăm singuri. Cum am zis, noi ne punem piedică singuri. Cred că și bulgarii fac la fel. Pentru că nu sunt departe de noi, sunt la fel. Și la propriu și la figurat. Așa. Și la propriu și la figurat. La bulgari, de exemplu. Am stat peste graniță, la 35-40 de kilometri, la invitația unora dintre cei mai bogați. La terenul de golf sau care? Lângă. Lângă. Bungalouri, în stâncă, totul bine. Dar ce să vezi? Nu schimba și ceafurile, pentru că
era 10 euro pe zi. Cartofi prăjiți înghețați și hamburgeri înghețați. Prin comparație la Crazy, șnițelul ăla, mai e șnițelul ăla bun? Da. Păi vezi, Crazy să știi că este o destinație. Bă, Loft Crazy e o destinație în sine. Fratelli e o destinație. Zoom e o destinație. I-am întrebat vineri pe băieții de la Fratelli. Bă, da, voi investiți de mii, sute de mii în fiecare an. Și au zis, băi da, că e normal. Pentru că avem clienți. Bine, ei investesc sute de mii pentru că fac sute de mii într-o noapte acolo, dacă își pun mintea. Dar George Cineva trebuie să facă banii business. George e business. Normal. Prietenul Dacă se fiscalizează pe casă, pe POS, e perfect. Eu sunt A pentru. trecut perioada, George, când dădeau cu cardul de firmă. Nu mai merge. Te costă mai mult o încasare ilegală. Păi nu mai pot peste 5.000 de lei. Și acum la Fratelli, serios, cum fac? Nici nu treci strada fără 5.000 de lei. Și atunci toată lumea dă cu cardul. Tu crezi că mai vine cineva cu sacoșa de bani? Vă acceptăm nota de plată. Hai, intrăm pe subiectul de cluburi un pic. Hai să intrăm pe subiectul de cluburi. Cât poți să-mi zici despre cum e cu adevărat în club? Pentru că, uite, nu toată lumea ajunge acolo, că toți am auzit că e scump. Poate e scump pentru noi. George, tu n-ai fost la club, eu n-am fost la club. N-ai fost? Nu. Aia zic. Am văzut că ai postat-o pe Instagram, te-am văzut. Îți dorești să vină roaba cu șampania de 10.000 de euro? Doar? Dar poți și de la 3.000 până la 100.000. Cât costă o roabă din aia acolo la club? Depinde pentru cine e, George. Hai că te-am mai văzut dacă scorul. Este de marketing... Când a fost aia cu Liga Campionilor, cred că ți-am văzut-o. George, dacă este de marketing, nu costă nimic. Dacă ești omul care vine în fiecare an de 1 mai cu charterul și plătești de mii de euro doar ca să-ți aduci prietenii să petreacă mamaia, poate să coste și 100.000, că pentru el este nimic 100.000. Ce fel de oameni stai care dă 100.000 pe o roabă cu șampanie? Oameni care se aleg să se distreze așa, George. Ei înțeleg distracția așa. Poate că pentru tine distracția înseamnă să urci pe munte, poate că pentru el distracția înseamnă să-i vină roaba cu șampanie acolo și artificii. Hai să nu judecăm. Deci dar eu nu judec, eu doar întreb, eu sunt curios. Aia zic. Sunt oameni care așa înțeleg să se distreze și ce să vezi, că nu se întâmplă doar la noi, George. N-am inventat-o noi. Căutați, Tulum, ce vreți voi, ce destinație. Eu am văzut cu ochii mei voi. chestia asta, pot să mă laud un pic. Am fost în cel mai tare club de pe planetă la momentul respectiv. Cu invitație sau ai plătit bilet? Am plătit bilet. Păi ce facem aici? Era sub $200 intrarea la Te XS. vorbesc eu cu băieții de la Fratelli și mă să-ți dau un discount de 10%, George. Nu de-aia zic. Am fost în XS și au cântat ăștia Aia bogăție. Chainsmokers. Aia bogăție, ți-au cântat. Mi-au cântat. Și era plin clubul și eu n-aveam masă, că nu mi-am permis, că erau luate. Erau foarte scumpe, că m-am uitat, erau $8.000 un loc la o masă de genul ăla. Mi-am luat fără loc, dar am vrut să văd cum e. Și mi s-a părut foarte tare când au venit fetele alea cu artificiile și cu șampanie și am zis, bă, mamaia. Și ai în meniu champagne service. Ai văzut? Deci există în meniu champagne service la cluburile de genul ăsta. Dacă scot acum, ți-l arăt că există. Cel mai scump champagne service pe care l-am văzut în XS în noaptea aia a fost 80.000 de coco. Se luase. Așa că așa se zice, coco. Avem vis-a-vis aici, la greci. La cluburi, da? La Mykonos. Da. Păi da, acolo șampania cu artificii este așa, în anumite locuri. Nu-ți comanzi o șampanie cu artificii, nu ești de-al locului. Dar oamenii sunt dispuși să plătească sute de mii de euro pentru astfel de distracții. Da. Și atunci de ce n-ar fi oameni care ar investi în cluburi ca să le ia acestora banii? Eu de zic. Dacă am mers la Ibiza, dacă am mers la Mykonos, ar trebui să meargă și la Mamaia și uite că merge. George, avem oameni cu bani în România. Degeaba te duci să te fălești cu Ferrari la Monte Carlo. Că mai au și alții. Degeaba comanzi șampania la Mykonos. Că ce să vezi? By default. Acolo. By default. George, da, este by default. Bine ați venit în Mykonos, treceți pe aici pentru șampanie. Toți oamenii aceștia care se distrează sunt priviți de cei care nu-și permit cu hate.
Da, și eu mi-aș dori, și tu ți-ai dori, și eu mi-aș dori Tesla ca lui George, dar acum George vezi poate îți dau a mea e veche. Da. A mea de acum e veche. George, dar nu-mi permit. Acum îți permiți, că a mea la mâna a doua a coborât sub, cred că e 25.000. Adică, hai să ne vedem... Nu mai am Tesla scumpă, dar dacă vă interesează... OLX. Chiar aș putea să o vând. Păi ai văzut. Vrea cineva Tesla mea, să intrați la comentarii și faceți-mi o ofertă. Vreau să văd care este cea mai mare ofertă pe care o primesc. Bine, încep eu 3.000. Ai văzut? Încep eu 3.000. Ești hater. Nu, atât am permit. Valorează mai mult de 3.000. Păi atât am permit. De-aia zic, hai să nu mai dăm cu... Dacă eu nu-mi permit, păi ce să facem? În Las Vegas, că ai fost, da? Ai văzut foarte clar. Poți să consumi de la 10 cenți până la mese unde dacă nu ai Black Card și Platinum, nu poți să intri. Sunt săli în care nu intri, da. Nu intri. Adică... Ca să duci la recepție când merg la târg, că de-aia știu, că mi s-a nimerit într-un an, era târgul atât de devreme, încât mi-am legat cu 2 zile înainte că era anul nou. Și acolo e imposibil să te duci să te cazezi în cameră, cât să treci prin cazinou până la recepție. Ce să vezi? Șmecherie. Și sunt niște chestii astea care spune private room sau poker private, dar sunt și unele de blackjack în mijloc. Și era o masă din asta, cum avem noi aici, și erau niște băieți și am trecut așa și am făcut, cum? Ăla pusese 80.000 pe o mână la blackjack. La o mână. Și a pierdut-o. Păi am mai pus încă 40.000. Și ai văzut tu hate? Dar nu dă nimeni acolo, pentru că de-aia s-au dus oamenii aia acolo. Să se distreze. Fiecare se distrează. Cum eu și cu tine, probabil că noi am jucat la jocurilor $25, de s-au dus așa, ca să ne permiteam, oamenii au jucat de 80.000. Eu de-aia zic. La o mână. La o mână, Hai George. mă, pe bune, nu ești invidios. N-ai fi Nu sunt, George, invidios, pentru că de ce aș fi invidios? 80.000 sunt 80.000. Dar, George, pentru el, pentru poate 80.000 înseamnă jumătate dintr-o acțiune. Da. Sau poate înseamnă 10 metri dintr-un teren pe care l-a primit moșterie undeva în Monte Carlo. Așa e. Eu de zic, știi, da. atât timp cât există, hai să-ți mă zic o treabă, fii atent. Nu există marfă prea scumpă. Există oameni prea săraci. Exact. Și e o chestie pe care am învățat-o the hard way, da? În momentul în care mă uit la ceva și mi se pare prea scump, dar produsul ăla este în continuare pe piață, el este produs pentru că cineva dă bani. Încă o dată am mai zis chestia asta. Dar, dincolo de hate. Stai așa. Zi. Că te-am văzut pe Facebook cu Apple-ul. Viitorul Apple de 3.000. 3.000 minim. Așa, și? Ăla 17 Ia zi, Pro Max. George. Cât așa o să fie? Ia zi, George. Se va vinde în România sau nu? Am auzit expresii de genul, aoleu, păi eu trebuie să-mi schimb telefonul anul ăsta. Asta e. Și atunci, George, un telefon de $600-500 probabil până aici, în România, de la producție, Cât? mai puțin? Da, mai taie. Mai puțin. 400 este cel mai scump iPhone în producție. 400, da. Dacă în România o să se vândă în loc de 900.000 de bucăți, o să se vândă 700.000 de bucăți, înseamnă că tu de fapt ai pierdut foarte puțin. Dacă ăia 700.000 își permit. Să zicem. O să vedem. O să vedem. Dar dacă vine totuși recesiunea și românii sunt din ce în ce mai atenți la chestia asta, că poate că le-am tăiat la anul împreună în legătură cu Mamaia. Nu e cazul, exact cum ai zis tu. Mă uită-te mai jos. Dar nu e cazul, fii atent și cu Mamaia. Ca să revenim acolo, eu am fost la Olimp. E drăguț. George, fii atent. În baza studiilor, cel mai scump loc de pe litoral nu este nici Mamaia, nici Olimp, este Venus. Pentru că în Venus, din cele 4-5 hoteluri, 3 sferturi sunt de 5 stele. Și toate sunt full în fiecare an. Că-s puține. Că-s puține, pentru că au condiții foarte bune și zic, au condiții foarte bune. Și atunci, Mamaia a ajuns cumva pe locul 3 la prețuri. Pentru care volum. Da, și că este mai scump la Eforie, George. În Eforie, dacă vrei să cunoști toată România, te duci o săptămână la Eforie. Da. Și pornești de la hora pe plajă cu hamsie până la oameni care stau la 5 stele, la hotelul lui Copos, la Anahop. Deci ca să înțelegi, acolo e toată România. Care are și stație de încărcare în curte. Salutare, mulțumim. Adică de zic, acolo e toată România. Ok, deci până la urmă, dacă vrem să mergem la mare, că asta e specialitatea la tine, unde mă duc? Eu ți-aș zice să stai în Mamaia. Tot în Mamaia. Tot în Mamaia, da. Serios? Da, mă tot în mă Mamaia. trimis prin Delta. Nu, ți-aș zice să stai în Mamaia și ți-aș zice așa, să nu stai doar în Mamaia,
ci să-ți vezi vacanța de o săptămână cu o zi în Delta, ești la o oră de Delta, George. Și cu ce mă duc? Cu mașina? Cu ce vrei tu. Și cu mașina, ai traseu, te duci la recepție, toată lumea au început să lucreze, să te duci și în zona de continent. Unde? La Crame. La Crame. George, avem unele dintre cele mai bune vinuri în Dobrogea. Dacă nici acolo. Dacă nici acolo. Dăm 2-3 exemple. Păi e așa, Crama Histria, Crama Rasova, unde ce să vezi, se fac și evenimente, sunt petreceri, frumos, este o altă destinație. Gabaie, ai tot felul de... Okay. Ai, cred că 40 de vinuri. Să mănânci, George. Unde? Și vedeți că Dobrogea nu înseamnă doar pește, George. Înseamnă miel, oaie, Păi eu sunt la brânză. chestia asta. Adică... Bă, la câte culturi, la câte etnii sunt în Constanța, eu visez ca în Constanța să mă duc doar pentru mâncare, în fiecare seară la o cârciumă. Dar se întâmplă, George, asta în fiecare weekend. Bucureștenii au... Știu, dar vreau să mănânc și tătărăsc, vreau să mănânc și turcesc, ceea ce e diferit. Vreau să mănânc și italienesc, că asta este ușor, dar mai vreau poate grecesc, poate vreau lipovenesc. Aș vrea în fiecare zi să mănânc la un alt fel de restaurant. Dar Am poți, acum? poți să faci lucrul ăsta. Ultima Deci, dată când am fost, 2-3. Niște ucrainene aia, ciornomoreț. nu mai sunt, s-au închis. Deci acolo e cea mai tare poveste. Păi omul, când și-a deschis... De era mișto la Ciornomoreț acolo. Păi el este cel mai mare lanț, sau a fost, că nu știu dacă mai există acum în Ucraina, cel mai mare lanț de restaurante pescărești din Ucraina. Așa. Și-a deschis în piața Ovidiu și a zis așa: băi, tot avem refugiați ucraineni, hai la mine să lucrați. Ghici. N-a venit nimeni. Nu cred. Da. De când am fost acolo avea și ucraineni. Păi da, care au stat o lună. Și apoi s-au dus toți în vestul Europei. Și ne-a găsit localni să lucreze la Ciornomoreț? Nu. Nu cred. Nu. Ei erau, sau puteau să devină o destinație culinară. Așa cum e Matei, de care știe toată lumea. Salut, Matei! Salutare, Matei! Așa cum poți să te duci acum de la Vadu, Corbu, Năvodari, te duci până în Vama Veche, în fiecare stațiune, George, poți să mănânci pește acum, în orice zi anului. Hai să încurajăm pe români să mai cumpere și altceva decât somon la Matei. Se poate? V-a rugat Matei să nu mai cumpărați maceafă de porc, că aia nu noată. Măi, eu, deci iată. Până la prăjitura Snickers, care e foarte bună, să rămână mama lui Matei, mă mai lua și altceva decât somonul ăla, că somonul ăla nu noată Marea Neagră și nici porcul. Mă iertați. Dar dacă te duci până la pescăria lui Matei și ceri șnițel la copil, bă, poate copilul nu. Bă, dar pentru tine mai încearcă și altceva. George, cred că depinde de tine ca părinte să-ți duci copilul să mănânce pește. Da. Vei să dai eu cel mai bun argument? Să studii și le spun de câte ori am ocazia. Un copil care mănâncă pește o dată pe săptămână își bate colegii la IQ cu 16%. Un copil care mănâncă de 2 ori pe săptămână cu 25%. 2 mese de pește pe săptămână o să-i dea copilului tău mai multe șanse în viață. Cumva tu ca părinte, dacă te duci la orice pescărie și din start crezi că micul sau micuța ta nu va mânca pește, de ce te mai duci? Ok, du-te cu soția, cu soțul, cu cine vrei, du-te fără copil. Mă, dă-i să încerce. Copiii se iau după părinți. Dacă Exact. părintele ăla zice, ia gustă, ia ui. Bă, acum e mai scump, dar poți să începi de la calcan, că e ușor. O pălămidă. Dar eu aș mânca pește în fiecare zi la orice oră. Și ești de acolo. Și sunt de acolo, da. Așadar, când mergeți acolo, mai încercați și vă vând un pont, dar nu mâncați tot, că mai vin eu acum să mai mănânc o porție. Zargan, frate. Zargan, cum își de-ai mâncat zargan? Ăla albastru, așa? Da, uite, vezi? N-a avut noroc. Bine, să-i de la munte, n-ai ce să-i ceri. Încearcă. Da. În loc de mici, luați zargan mic. Exact, zarganul mic. Eu cred... Și nu o să vă păcălească Matei la porție, vă dă mai mulți. Eu hai să zic și cum a fost cu Matei. Matei a fost un hype, dacă îți aduce aminte. Da. A fost o bulă. Da, încă e. Și erai în trend dacă te duci să mănânci la Matei. Și cum e omulețul ăla, bă, te-a făcut să guști. Da. Și după aia ți-a plăcut. Da. Ți-a plăcut. Ok, fiecare are gustul lui, poate chiar nu-ți place peștele, poate că nu vrei să-l încerci. 90% dintre oameni chiar mănâncă pește.
Când se duc în Asia, ce să vezi? Mănâncă pește. Când vin acasă, nu mai mănâncă pește. Context. Bun, hai să revenim. Ce poți să mai mănânci? Uite, îți mai zic o treabă. Du-te la Rozmarin. Rozmarin. Da, în Constanța. Unde o să găsești o bucătărie reinterpretată. Uite, un alt loc unde mănânci într-adevăr șuberec foarte bun. La Mangalia, în Neptun. Sau te duci în piața din Mangalia, unde este 6 lei, parcă era ultima dată, și era o coadă din aia de 100 de metri și toată lumea comanda șuberec cu airan. Cu Iran. Mănâncă brânză, mănâncă piperchi. Piperchi. Oh, piperchi. Pentru cine nu știe ce este piperchi, este o amestecătură de ardei roșie, ou, brânză. Și este preparat macedonesc. Întizi acolo la cupită până când te uită Dumnezeu. Ai înțeles? Adică tu ai ce să faci o săptămână. Totul este noi ca destinație să știm să ne promovăm, că nu suntem doar nisip și apă. Dar Ibiza, ai văzut tu că ai văzut pe undeva la Ibiza ce apă frumoasă și ce plajă avem noi? Habar n-au oamenii cum arată o plajă în Ibiza, hai să fim serioși. Eu nu se duc pentru plaja aia. Bun. Adică se duc până la plajă, fac o poză, se uită, pe aia se duc la terasă. Ai înțeles? Deci eu zic, bă, n-avem cum să ne batem cu ea care au plaje și că pe bucata aia de ocean. Deci noi ce avem? Distracție. Și așa s-au marketat. Deci mama e distracție. Mama e distracție. Dar are și plajă. Bă, are kilometri de plajă. Păi eu aia zic. Deci... Noi avem nisip. La noi plaja nu e din pietre ca pe Coasta de Azur. Cum mă, George? Cum avem nisip? Pe Coasta de Azur nu poți să ieși desculț pe plajă. Da, dar este mișto când te duci încălțat. Că te duci la greci. Nu te duci la Mamaia încălțat. Ți-e mai ușor să te încalți la greci pe pietre decât Mamaia pe nisip. Când am fost în Croația prima dată, acum vreo 20 de ani, și am descoperit că ăia nu au nisip și seream de pe piatră în apă și după aia veneam înapoi. Primul șoc pe care l-am avut cu toții, mai ales noi care știam cum arată plaja și cu nisip. În mintea noastră, dacă te duci la mare, trebuie să fie o plajă de nisip, intri frumos, cald și te duci și te bagi în apă, ca la Mamaia. Nu e așa. Chestia doar în Tasos s-a mai văzut. Asta cu plaja lungă până în apă. Mai sunt, dar bucățile mici. Da. Deci, oricum pentru mine, meme-ul ăla este 50 de metri până la plajă și de fapt aia 50 de metri sunt cele 200 de scări. Dar tu crezi că omul care a chitat și a înghițit-o și s-a dus și și-a luat cazarea, tu crezi că el va povesti ce nasol a fost cu scările sau va face o poză de sus? Uite ce apă am avut în Grecia. Da, un pic de onestitate nu strică. Nu. Uite de aia, George, eu sunt sursă credibilă. Și funkytravel.ro și Funky and Spicy sunt surse credibile pentru că am spus lucrurilor pe nume. Și ce avem și ce n-avem. Și când te duci, nu există într-un loc și ceea ce le recomand și celor care fac vlogăreală de turism. Vlogăreală de turism. Bă, fraților, puneți de la început. Conținut sponsorizat de George Buhnici. Tu nu poți să-mi vinzi mie cea mai tare destinație când tu ești affiliate marketing. Dați click aici că ratați. De-aia lumea nu mai crede nimic. Și ei cumva se promovează, e nasol la mare, dar uite ce mișto e acolo, dă click aici că ți-au eu 2 lei. Sau cum a fost, băiatul adus de afară, plătit scump, vloggerul la mare, care s-a dus la o anumită șură unde se mânca multă carne și după aia toată șura aia s-a transformat într-un cup tusun, nu știu. Adică, da, am început și noi să învățăm mersul și să aducem vloggeri de afară. Ceea ce nu e neapărat rău. Nu e rău. Îl avem pe vecinul Balkan Dead, da? Foarte bun. Da, omul bă, lasă-l mă să-și facă conținut. Lasă-l pe el. Că el este natural să-și facă așa conținut, să gătească, să vorbească. Așa este el natural. Tocmai ce l-au plătit australienii. Am stat o lună jumătate în Australia. Am văzut. Ca să înțelegeți, noi îl avem aici. Primele le-a făcut gratis. Ba chiar întreba, bă, ziceți voi niște restaurante să filmez eu. Bă, omul a fost atât de deschis. Da. În care are 1 milion și ceva de Dacă nu știți pe Balkan Dead, e genial. Acum am văzut la el, spre exemplu, cum a făcut chifle cu iaurt. Ai văzut? Ai acum Amazing Race în București. Da? Bă, băiatule, te uită toată lumea. Păi e momentul ăsta, uite așa, ai noștri trebuiau să le pupe tălpile. Ai noștri cine? Ai noștri... Hai, desenează. Bă, de la Secretariatul de Stat al Guvernului,
E nasol că e campania electorală și dacă eram și candidat la președinție, întâmplător mă întâlneam cu ei pe stradă, George, și făceam un viral. Na, întâmplător. Cum a venit și băiatul ăsta, I Show Speed, când a fost Speed și Mr. Beast. Cum a fost, George, cum a fost Mr. Beast la Turda, mă. Băi, au fost la Turda, tu îți dai seama, la noi acasă, omulețul ăla e cel mai urmărit, nu? De pe planetă. De pe planetă. Băi, ai avut omul cel mai urmărit de pe planetă. Și se știa că vine acolo. Să duci să-i pup tălpile cumva și să-i spui zi pe Instagram. Pentru că noi nu știm natural, George, în momentul în care ne vin astfel de oameni și în loc să stăm cu ei la o băută, pe bune, cu palincă, cu șuncă, cu ceapă, că oamenii ăia astfel de conținut fac. Lasă-i să-și facă conținut. Că de-aia sunt urmăriți. Că-s naturali. Da. Da. Noi avem câteva destinații. Deci vii la București, te duci să mergi la Obor, te duci la Terme, după aceea te duci până la Săpânța, Castelul Bran și dacă este sezon, dai o tură prin cluburi. Pe la Mamaia. Cam asta avem? Nu, George, ai mai mult. Bucureștiul, de exemplu, cred că are cel mai mare număr de turiști. Are și cea mai bună rată de creștere de la un an la altul. Da, dar cred că totalul turiștilor din România este egal cumva cu numărul de turiști pe care atrage Bucureștiul. Ca să înțelegi. Da, Bucureștiul este o destinație în sine și uite, eu sunt de 4 zile Este o destinație de 2 nopți. George, nu contează și tu când pleci într-un city break la Roma, așa stai 2-3 zile. Așa e. Tu ai... Dar eu când ți-am spus de chestia asta, știu de la oameni din industrie, că vin 2 zile în București, după aia să mai duc, exact cum ziceam, fac o chestie de o zi, poate până la Bran, poate dacă ajung până la Săpânța, la Cimitirul Vesel, și adică avem câteva lucruri, dar noi nu marketăm restul, pentru că mai sunt o grămadă de chestii. Eu nu mă duc doar la chestiile alea când am un pic de timp liber și noi cel mai mult nu vom face chestia asta. Mai sunt și alte lucruri. Ziceam că în weekend mai văzut că am fost pe Coclauri. Băi, eu pe cărările alea, până am fost pe muntele ăla, nu era urmă călcată în fața mea. Cred că am fost primii care am călcat pe muntele ăla după ce s-a topit zăpada. Și nu s-a topit ieri. Știi ce zic? Și este un loc de faci așa. Când ajungi acolo. Bă, faci așa. Și e la noi aici. Adică m-am dus mai puțin de 3 ore de la București. Avem o grămadă de chestii aici și nu le marketăm pentru că, exact cum ai zis tu, ar trebui înființat un minister al turismului care se ocupă de turism, nu de altceva. Ne-au scris niște băieți de la Uniunea Europeană, ne-au scris strategia, ne-au dat gratis. Au publicat-o pe LinkedIn. Deși ne-au un link să punem acea de sub. Link ca să vezi. Așa, dar Ministerul Turismului e așa, bă, ce facem mai? Ministerul Turismului, cu ce se ocupă? De bă, dracu pe aia, nu stres, nu-ți de alea. Mă, George, aia înseamnă income. Bani străini care se vin în România fără să faci nimic. Adică? Păi adică, George, eu și cu tine când mergem la Roma, lăsăm 120 de euro pe cazare. Minim. De-aia își permite la 120 de euro pentru că el nu face nimic pentru banii tăi. Tu vii cu bani străini la ei în țară. Bani gratis. El nu lucrează să aducă banii ăia. Tu vii și îi lași acolo. Da. De-aia toată lumea caută turiștii străini. De-aia bulgarii targetează pe români. De-aia grecii targetează pe români. Pentru că le vin bani. Pur și simplu își mută banii, produsul românesc, da, banul românesc, transformat în euro, se duce în Grecia. În loc să fie cheltuit în România. Și ne mai depreciem și moneda decât să plătim în euro când ne ducem. Da, asta e altă discuție. Și ce vreau eu să zic, George? A fost un val de hate că de ce grecii și bulgarii vin și plătesc agenții de marketing în România să se promoveze. Unde a fost asta? La ei acasă? Nu, deși caută să vezi. Grecii și bulgarii plătesc televiziuni din România să promoveze Grecia și Turcia și Bulgaria. Da, fraților, e legal. Că nu o facem noi în alte țări să ne aducem turiști, da, că suntem noi tâmpiți. Da, nu, eu eram încă blocat pe Calea Victoriei, unde eu am stat. Știi că am stat o vreme? Bă, eu nu prea mai permit să ies așa despre Calea Victoriei, că a devenit foarte scump. Exact ca și cluburile din Mamaia. Și totuși nu e goală, George. E full în fiecare seară. Și atunci? Și în timpul săptămânii, dacă te duci pe acolo, este... Deci eu aș închide Calea Victoriei pentru mașini seara, după 6. Stai să seama, înțeleg că începeți de peste o săptămână, 2, iar se închide Calea Victoriei. Eu aș face Calea Victoriei pietonală în cea mai mare parte a timpului. Și aș scăpa în primul rând și de motoarele alea toată noaptea. Dar asta e altă poveste. Acolo sunt niște băieți care
Și eu am prieteni motocicliști și inclusiv ei îi înjură pe cei... Băi, am întâlnit acolo unul dintre motivele pentru care eu am plecat de acolo, aia cu loud pipes save lives, nu. Destroy lives, pentru că copilul meu nu se odihnea, eu nu reușeam să mă odihnesc și am plecat de acolo. Și între timp, multe Airbnb-uri. Calea Victoriei a ajuns o chestie plină de Airbnb-uri și de cârciumi. Se deschide, la o lună mai apare o pizzerie. Poate mai face altceva decât pizza. Bă, poate niște șuberec. Bă, 5 pizzerii pe 100 de metri. Asta înseamnă că e loc, George. Păi nu, dar dacă nu le arăți oamenilor și altceva, o să zică că au nimerit încă un oraș mare. Nimeni nu încearcă... Încă un oraș mare. Da, nimeni nu încearcă pe banii lui, cred că George... Mie așa mi s-a spus. De ce îmi faci tu mie planul pe banii mei? Ok. Încearcă tu, George, să faci șuberec și dacă... Șuberecul e airan, aș rupe. Da. Te rog frumos. Uite, loc ai. Dar nu cu asta mă ocup. Eu asta vreau să mănânc acolo. Eu vorbesc din perspectiva turistului. Dar poate se uite cineva la noi. Adi Gorpin. Da. Poate se uite cineva la noi. Și încearcă. Și poate că peste un an, când o să ne mai vedem noi doi, o să zici, bă, acum ați 5 de aia cu șuberec, bă, băiatule, nu mai e unul cu pizza. Bă, da, măcar să fie șuberec. Când vine ăla și postează de pe Calea Victoriei izraelianul ăla, să zic, uite, am mâncat o chestie din România. Sigur că știe toată lumea ce era șuberec? Nu Vrei să-mi descrii acum șuberecul? Că abia măcar nu s-a făcut foamea iară. Veniți la mare și mâncați șuberec, uite, vezi? Uite. George, vezi? Numai o chestie cu plăcinte dobrogene și tot felul de plăcinte. Aș vrea un loc numai cu plăcinte românești. Hai să zic că am fost la Chișinău. Plăcinte cu mere. Și am vorbit cu colega Felicia Macaleț. Și îmi zice Felicia, bă, dă-mi și mie, uite așa, și îmi zice Felicia, îți dau o cramă recunoscută pentru plăcinte. Deci, oamenii nu mai aveau loc de cele 100 de crame. Și eu zis așa, bă, noi suntem cramă, dar avem cele mai bune plăcinte din Republica Moldova. Măcar atât. Bă, George, n-ai vrea să știi ce era acolo? Toată lumea venea pentru plăcinte. Bea și vin. Că na, erai la cramă. Dar merg bine. S-ar putea să meargă. Erau plăcintele acolo, era cum se numește? Plăcintă. Asconii se numește. Asconii, ok. Da. Bă, ce au ei acolo la Mimi, spre exemplu, iarăși aș vrea să văd și la noi, aș vrea să văd mai multe locuri de felul ăsta. Uite, am fost recent la Casa Timiș, bă, care este lângă Ploiești. Bă, de acolo de pe deal se vede și rafinăria. E ok. Niște dealuri frumoase, au pus vițe de vie, au un restaurant belea. E o destinație în sine. Au creat pe coclaurile alea, pe dealurile alea pe care nu era nimic până acum niște ani, o destinație. Exact. Totul este să vrei. Da. Doar că acum lumea este prinsă cu alegerile. Băi, abia așa să terminăm cu alegerile, să mai vorbim și de chestii care contează. Că de-aia te-am adus ca să mai vorbim și despre altceva. Nu că n-aveai... Zi, aveam un loc în program gol. Trag de el de 2 ani. Și m-am gândit. Cât lucra la ProTV a zis, bă, stai un pic. N-aveam voie, haide să vorbim. N-aveam voie. Așa scrie acolo. Da. Mare păcat că te-am pierdut, dar trebuie să acceptăm că la un moment dat o carieră de genul ăsta mai trebuie să mai pivoteze, nu? De ce te-ai lăsat de televiziune? Pentru că la un moment dat înveți să te pui pe tine pe primul loc. George, mi-este greu și acum. Nu știu cum a fost pentru tine, dar eu în continuare mă trezesc dimineața la cafea și mă gândesc, oare m-au sunat azi noapte și eu n-am auzit telefonul? Oare mă vor înapoi la ProTV, dar eu ce fac dacă mă sună, zic da sau nu? Este foarte greu. Eu încă nu m-am detașat. Au trecut 3 ani și puțin. Nu știu cum ești tu. La mine încă este acel vortex așa. Pe de altă parte, aveam nevoie de eu cu mine și de viața de familie. Pe care o știm amândoi, George, foarte grea. Pleci dimineața, îți sună non-stop telefonul, este foarte frumoasă, dar foarte grea. Și pe de altă parte, mi-am dat seama că începeam eu să fiu influențat. Adică mai ții minte când am încercat noi să schimbăm știrile de la ora 5 și să le curățăm și primeam mail-uri de la lume că unde sunt știrile noastre de la ora 5? Mm-hmm. Și la un moment dat îți dai seama că e un business. Oamenii e un business, George, ca și al tău. E un Excel. Meu. E un Excel. Ok, asta își dorește audiența, dăm în continuare audiență. George, audiența aia n-a scăzut niciodată. Este jurnalul cel mai urmărit din România. E România reală. Eu mi-am făcut în 2003 lucrarea de licență pe jurnalul ăla.
Eu de-aia zic. Eu l-am demontat științific, mi-am făcut lucrarea de licență pe el, înțeleg intim cum funcționează. Eu am făcut inclusiv o scară a violenței ca să explic cum se făcea audiența. Cea mai mică audiență se făcea întotdeauna pe știrile pozitive, cea mai mare audiență pe știrile violente copii. Să închidem subiect. La un moment dat s-a umplut paharul. Stai că îți mai ridic una la fileu. În perioada în care eu îmi făceam lucrarea de licență, Antena 1 a încercat să facă jurnalul pozitiv. Și? La ora 5. S-a închis. Dar a rezistat câteva luni. Eu aia zic, știi, lumea tot dă cu hate și spre televiziuni. Bă, fraților, dacă voi cereți negativ, ce să vezi, el e business. Dacă tu ceri pâine, el o să-ți vândă pâine. Bun. Și eram într-un moment în care am avut eu niște discuții așa cu mine. Băi, ai 40 ceva de ani. Pleci acasă dimineața, vii noaptea. Aveai și satisfacții. Aveai și lucruri care te deranjau. Și am zis, bă, ia hai să sar eu din lac în puț. Bă, tu erai șef de stație, trebuie să înțeleagă oamenii. Tu nu erai doar un corespondent. Tu ai fost multă vreme și șef de stație. Îți dai seama că mă știam cu tot orașul. Oamenii nu înțeleg nici acum. Ei tot cred că s-a întâmplat ceva. Nu s-a întâmplat nimic. Adică e ca și cum, bă, dar stai mă, dar cum ai dat tu ProTV? Bă, la un moment dat, parcă nu mai ești acolo. Și parcă ți se pare că nu mai e locul tău acolo. Și poate că e și bine, George, că simțim așa. Că poate vine altul cu idei mai bune decât tine, mai fresh. Unde mă că nu l-am văzut? George a venit? O să vină. Ah. În locul meu a rămas Ilc. Ilc și ea cu experiență. Bă, Ilc Nori e Sărmâna Ilc. Sărmâna Ilc. Om cu experiență. Care și ea împacă viața de familie cu munca și nu știu cum reușește. E alegerea ei. E meritul ei. E meritul ei. Și am luat o decizie. Cu exact cum ai zis tu. S-a întâmplat. Cred că în februarie am dat un mail. Și m-au sunat toți oamenii. Bă, ce s-a întâmplat? Nimic. Nu. Ce... Nu. Bă, nimic. Mă, e sigur? Bă, nimic. Și am intrat în industria de entertainment, George, pentru că am vrut să umplu viața doar cu informații pozitive. Cumva, George, m-am întors la jurnalism, la un alt mod de jurnalism. Da, care nu e din 9 to 5 cu telefonul tot timpul. Nu mai e. Că tu n-aveai Do Not Disturb la telefon. Nu exista telefonul pe Do Not Disturb și tu știm foarte clar. Dar cred că niciun jurnalist n-are telefonul pe Do Not Disturb și ți-ai ales să faci și lucrul chiar ăsta. Dacă ești în vacanță și în timpul liber, mintea ta se desprinde greu. Nu se oprește. Nu se oprește. Păi ție suna telefonul acum la 2, aveai o știre. Poate că 24-36 de ore nu făceai nimic, dar după aia le legai 16 ore sau se întâmpla nu știu ce nenorocire, stăteai acolo până se termina. Pentru cei care se uită și vor să înțeleagă sau care ne ascultă, că sunt și mulți oameni care doar ascultă, nu prea se iese la pensie. De bunăvoie mai degrabă. Nu. Cei mai mulți fac infarct pe la 42-43 de ani. De-aia am plecat la 39. Am zis să sparg statistica. Eu am avut un hop, să știi, la 40 ceva de ani și m-am tot gândit, bă, totuși mai vreau să albesc așa de repede sau vreau să mă liniștesc, dar eu m-am îndreptat spre sport. Ce s-a întâmplat? Ceva în mine a zis că hai cu sportul. Nu, până la sport. Vrei să zici? Zi-mi. Cu copilul? Cu sănătatea, mai întâi. Că să le dăm mai în spate un pic. Dă mai în spate. Pentru că cine îl știe pe Adi Gorpin de suficient de multe vreme, el n-a arătat întotdeauna așa, acum arată mai tânăr. Îl știe cu vreo 30 de kg în plus. Exact. Îl știe cu vreo 30 de kg în plus și când vine o doamnă doctor și zice, prietene, la 36 de ani faci infarct și mori. Și tu, glumiți? Nu, glumesc. Că tu erai pe turbo. Că tu ești pe turbo și tu mănânci noaptea și n-ai grijă de tine și să vezi că îți trebuie zahăr și faci în tine foarte mult zahăr și îți plac și sucurile și îți plac și tot. În prima săptămână minus 9 kg, fără să-mi tai stomacul. Pentru că ai scos apa. Cred că erai super inflamat. Și apoi când mi-am dat seama pe 2 săptămâni că nu mai am cu ce să mă îmbrac, George. Nu mai aveam pe bune, George, când veneau blugiani. Vai, nu cred. În 2 săptămâni? Ce metabolism, ce mec erai. Împrumută-mi și mie. Acum nu, și eu am rămas acolo.
aveam tricourile și îmi veneau până la genunchi. Pentru că tu ai tricou, ți este și peste burtă, George, dar dacă lași, se duce până la genunchi. Da. E bine să-ți vezi genunchii de sus. De sus. Glumă de băieți. Glumă de băieți, George. Ok. Și te-ai apucat pur și simplu? Te-a speriat destul de tare? Da. Deci imaginează-ți că au fost așa. Primul click pe o placă de Wii. Adu-ți aminte când jucai Wii-ul la televizor și a fost un board pe care simulai că te dai cu skill. Și ai seara că nu poți să-ți fac avatar, că ești overweight. Apoi asta a fost primul pas. Se întâmpla pe 26 decembrie, în a doua zi de Crăciun, niște prieteni acasă. Apoi a fost sperietura doamnei doctor care a zis, prietene, câți ani ai? 33, 34? Bea, 36, ai murit. George, așa direct. Nu știu dacă e bine să spun așa un medic, dar la mine a avut efect. Și uite așa s-a întâmplat. Și de atunci, corpul tot încearcă să vină acolo, pentru că el așa te știe și tu i-ai tăiat lui niște lucruri, și m-am refugiat cum am sport. Când te văd, indiferent de sezon, tu ești călare pe kite, mamă, și iei câte un val din ăla și te duci. Băi, toată viața am visat că zbor. În copilărie visam că zbor. Dar tu zbori, dar binele. Și eu sunt încă la nivelul începător. Dar avem o comunitate de kiteri care sunt la nivelul internațional. Cei mai buni practicanți de kite din lume. Ca să înțeleagă românul. La mare se fac niște sporturi la care ei se uitau doar la televizor pe undeva pe afară. Se face și surf. Deci de când cu lărgirea plajelor, pentru că plaja nouă este de fapt dusă în largul mării, se face un efect și se construiesc valurile așa de surf. Se practică surf în România la valuri, nu mai trebuie să mai pleci pe afară. Îl faci la tine aici, la plaja Modern și plaja Constanța. Se face windsurf, se face navigație, se face kite. Tu poți să le faci aici. Câte luni pe an bagi kite? Poți să bagi tot timpul anului. Tot timpul anului? Da. Și iarna? Da. Cum faci să bagi kite iarna? Păi ai costumele de neopren. Păi și nu se frig deloc? Simți, auzi și ție iarna ți-e frig. Când te dai cu snowboard-ul nu ți-e frig? Eu mai mult transpir decât mă încing. Ai înțeles? Decât mi-e frig. Adică nu e ca și cum stai la 30 de grade. Dar nu îți cad mâinile acolo. Uh-huh. Și mai ales la ce iernă avem noi la mare, nu știu că am avut -2, -3, cred că așa câteva zile anul ăsta. Okay. Tu ești mai mult o toamnă târzie, un început de iarnă, nu mai sunt gerurile. Băi, ai avut niște ani în care a înghețat marea. Da, du-ți aminte că făceam transmisiuni cu 300 de metri de gheață în largul mării, de nu-ți venea să crezi. Mi-a picat mintea. De nu-ți venea să crezi. De fapt, părinții mei mi-au spus că prin 50 parcă au mai fost așa fenomen. Că au fost 20 de zile de -10, -15 grade. Și George este și de la faptul că se desalinizează. Păi eu știam că Marea Neagră este una de cele mai sărate mări. Nu. Nu mai e? Nu, dar nici n-a fost. Noi am fost cea mai nesărată mare. Pentru că tu ai, George, Dunărea, care ți aduce în permanență apă dulce. Și cel puțin până la vamă desalinizează. Pentru că este amestecul de apă. Și de aia nici nu avem acea ca o apă cristalină, cum o vezi de la Bulgaria încolo. Pentru că tu ai nisip și nu ai stâncă de desubt. Și de aia nu ai efectul cristalin. Când te dai cu kite-ul așa, nu ți-e frică să dai peste o mină din aia? Că am văzut că au venit vreo două. Nu. Nu e stres? Nu. N-ai niciun stres. Din nou, cred că oamenii s-au speriat atât de tare. N-are nimeni interes să-ți arunce ție o mină unde? Să plutească către, așa că să ne testeze. Dar du-ți aminte că avem baza de la Mihail Cogălnicianu. Ai avioane de supraveghere. Și cu toate astea tot a ajuns o mină până aproape. Da, George, când sunt valuri de 4-5 metri, Marea Neagră fiind închisă, de-aia este foarte periculoasă, îți vin valuri în toate părțile. Și se acoperă unul pe celălalt. Unde să vezi? Ai o minge cât masa ta. Unde să vezi? N-ai avut niciun incident. Slavă Domnului. Din fericire. Și plus că tu ai navele noastre, ai supraveghere aeriană. Eu de-aia zic. Da, e safe. E safe. Așa. Sport mult? Ai schimbat dietă? Nu. La fel. Am grijă de ce mănânc.
Ce mănânci, în afară de pește? Proteine multe. Proteine, mai pe keto. Bine, și mai scapi și la carbo. După ce te dai mult acolo, îți dai voie. Da, mai un pahar de vin. Încerc să am grijă. Nu mi-am impus să tai ceva anume. Ok. Și nu mă împrietenesc cu dulcele. Nu sunt prieten Nu? cu dulcele, nu. Nu mai gata? Nu, dar nici n-am fost. Nu. Că știu că pe oboseală, pe stres, Cu te mai duci. sucul, da, cu sucurile eram prieten, dar nu mai. Că a dispărut stresul. Nu știu dacă a dispărut stresul sau am conștientizat rău. Știi că amândoi îl urmărim pe domnul care investește cât? 2 milioane de dolari? E mai ieftin acum ce face Brian Johnson. Dar da, Și el e la 46 de ani, parcă 47. și arată ca începe să arate ca la 18. Începe să... Deci există speranță. Da, ai văzut? Da, bine, cred că primul pas este să te ridici. Da, exact. Trebuie să faci ceva. Trebuie să fii conștient de problema și să acționezi. Nu, dar primul pas este să te ridici de oriunde ești, să te ridici. Să faci o acțiune. Clar. Pentru că e nasol să tot stai să-ți plângi de milă și să contemplezi finalul, pentru că corpul tău, exact cum ai zis, dacă stai foarte multă vreme în chestia aia, nu știi cum să iasă. Eu sunt la un platou, spre exemplu, de greutate. Bă, așa e. Orice aș face. Mai mult sport, schimb dieta. Nu. Băi, acolo, e înțepenit. Da, pentru că, așa cum ai spus mie atunci, doctorița, doamna care mi-a conceput dieta, șefa clinicii de diabetologie din Constanța, de la Spitalul Județean. Ea este așa. Creierul tău te știe pe tine mare. Creierul tău, subconștientul tău. Bun. Și tu îi dădeai ce vrea el. Și el era fericit, creierul era fericit. Și tu de acum l-ai tăiat. El toată viața vrea să te ducă înapoi. Toată viața sau cel puțin o durată suficient de George, lungă. eu cred că la noi, cei trecuți de 40 de ani, el tot va încerca, pentru că la tine toate procesele se încetinesc. El tot va încerca să te ducă este. acolo. Și de-aia și eu și tu simțim o noapte pierdută imediat, dar ne facem noi tineri. Vine pilula magică. Da, acum ești mai bine. Dar nu suntem aici să vorbim neapărat de nutriție. Hai să ne vorbim de o chestie. Cu acordul tău. Te rog. Întâmplător sau nu, ți s-au reașezat un pic astrele și în viața personală după ce ți-ai reorganizat cariera. Nu regreți, ești bine, viața e frumoasă, munca e mai ușor de dus. Exact. Ce s-a schimbat în plan personal? După 5 ani și 4 luni de așteptare, am devenit părinți. Și nu că a rămas Loredana sărcinată, ci că am fost selectați să adoptăm o fetiță. 5 ani și 4 luni. 5 ani și 4 luni a durat așteptarea, că toată lumea ne întreba, băi, dar tu ești la ProTV-ul. Băi, fraților, ok, am fost la ProTV-ul. Dar nu te joci cu viețile oamenilor și pune-mă mie dosarul și du-l acolo. Eu cred că, de fapt, George mai mult a dăunat faptul că eram la ProTV. Și că oamenii s-au purtat cu 10 perechi de mânuși înainte de a ne selecta acel calculator. Procedura este că după ce ești acreditat, autorizat să devii posibil părinte, dosarul tău se duce într-un calculator care, în baza unui program, ar trebui să identifice copilul sau copiii care se potrivesc cu... Asta e o scuză ca să spunem că nu o fac niște George, oameni. eu nu cred că 5 ani și 4 luni acel calculator nu m-a selectat sau nu ne-a selectat pe mine și pe Lore, cel puțin o dată. Și în ultimul an am plecat de la Pro, am zis cu Lore, băi, asta e. Nu am vrut, George, să facem niciun fel de presiuni. Fix de 8 martie i-a sunat telefonul Loredanei. Și din toată așteptarea asta avem acum o fetiță care zici că e cu noi de când lumea. Eu nu cred în povești din astea așa cum coincidențe, că nu mai credem în coincidențe, care poartă prenumele pe care eu cu Loredana, îl poartă deja, pe care eu cu Loredana l-am fi vrut să-i punem fetiței noastre, dacă am fi avut vreodată o fetiță, el are deja în certificat. Și care după, cred că 2 luni, a zis, mami și tati vă iubesc, și eu cu lui eram. Deci
nu știam cum să reacționăm. Adică o conexiune și prietenii ne spun, bă, nu există. Și acum mă gândesc la ea. Că urmează să terminăm noi doi și trebuie să fug repede să o văd. Asta s-a schimbat. Și că ți se dă univers peste cap. Dar ce vreau să spun, George, este că vă încurajez să aveți răbdare. Dacă vreți să înfieți. Știi cum e, George? Eu cred că statul, de fapt, nu sau îngreunează procesul. Pe de o parte, că da, este în interesul copilului tu să selectezi oameni care chiar vor avea grijă de acei copii. Pe de altă parte, sistemul este plătit per capita. Dacă n-ar mai fi copii, ia ghici. De unde bani pentru angajați? Eu doar vreau să cred că a fost o eroare 404 și că... Bine, hai să zic că o altă eroare 404. Că n-am povestit. Până să avem și noi copil, am fost și noi să vedem o fetiță. Și ne-am topit. Și am zis, uitați, în cazul în care... Și după... Am mai fost încă o dată și am mai fost încă o dată să o vedem și chiar ne spuneau de acolo că e foarte bine când veniți să o vedeți, pentru că copiii aceștia suferă că nu au prezența cuiva. Adică în etapa aia de dezvoltare, în primele luni, primii anișori, sunt copii pe care îi traumatizez toată viața prin simplu fapt că stau prea mult singuri într-un pătuț. Până când într-o zi copilul a dispărut. Și am întrebat și a zis, nu mai e aici. Păi și unde e? Nu avem voie să vă spunem. Există un circuit al copiilor în România. Copiii aceștia sunt, pe de o parte, e o instituție care trebuie să le poarte de grijă, dar este extrem de opacă. Trebuie să spunem că sistemul de adopții în România este extrem de opac. N-ai voie să întrebi, dar dacă nici măcar potențialii părinți nu au voie să emită pretenții sau să pună întrebări, cine poate? Cine îi verifică pe oamenii ăștia? Sunt două femei care s-au dat peste cap să ne ajute. Ce mi este mie foarte greu de crezut este că sunt în continuare familii care nu reușesc să aibă cel puțin o potrivire, deși acum tu ești la nivel național. Poate că este scris prost softul. Cineva ar trebui să-l auditeze măcar? Cineva ar trebui... Și George, că doar știi că aveam pârghii. Și să aibă un raport public. Și ne-am dus cu dosarul la oameni, la factori și am zis, bă, fraților, căutați-ne în dosar. Poate că am pus noi filtre, că tu, George, poți să spui filtre. Pot să fie între 1 și 1 an și 4 luni. Și nu, până să faci actele, tu șanse aproape zero să beneficiezi de o astfel de adopție. Dar dacă noi am venit și dosarul era bun. Și mai vin încă 1000 de părinți. Că să știi că numărul părinților care își doresc copii este mai mare decât numărul copiilor adoptabili. Slavă Domnului, pentru că cu toate astea știi că avem o problemă cu mamele care fac copii și abandonează. Da, faptul că există în România oameni care vor să le dea acestor copii o șansă este mare lucru. Este. Și haideți să-i lăsăm să le dea o șansă foarte repede în viața lor. Copiii părăsiți în spital, cum ai zis și tu, au parte de primul abandon. Nu mai simt persoana cu miros, da? Care au fost obișnuiți. Lăsați cât mai repede să beneficieze de dragoste. Într-o jumătate de oră de ținut în brațe un astfel de copil, îl vezi că se transformă. Îi se schimbă culoarea pielii. Așa cum îmi spun nouă prietenii că s-a transformat. Da, pentru că un copil care este în grija cuiva, care îl iubește, se transformă. Asta e, așa suntem noi, mamiferele astea. George, primul pas bun pe care l-a făcut statul român a fost să închidă acele orfelinate. Atât timp cât cei mici sunt la asistenți maternali, care îți verificați, ei au parte de o familie, oricum ar fi ea. Da. Acolo este o familie. Una este singur în pătuț, alta e să mișuni prin casă cu probabil copiii naturale ai familiei sau alți 3.
Da, este, eu ți-am zis, e așa un amestec de și interese ca statul român să-i țină pentru că au salariați și dacă n-ar avea copii, de ce să mai ții salariați? Pe de altă parte... Eu cred că vor fi. La cât de puțină educație sanitară se face prin școlile din România, eu cred că, din păcate, vom avea în continuare foarte mulți copii adoptabili. Nu știu. Se vede în statistici. Suntem în continuare pe locul 1 la mame tinere care fac copii? Da, parcă așa zice UNICEF, din ce știu eu. Iar să ne dea lumea cu hate că încurajăm educația mai ales mie, că eu sunt ăla. Da, sexuală în școli. Mă, fraților, hai să fim cu picioarele pe pământ. Da. Nu mai e ca la noi, că la 14 ani ne jucam cu mașinuțele. Slavă Domnului, aveți în față niște oameni care au învățat despre sistemul ăsta din perspective diferite, dar acum înțeleg mult mai bine. Înțeleg mult mai multe lucruri decât înțelegeam acum 3 ani, acum 5 ani și e o problemă, încă una din problemele despre care nu se vorbește. Dacă s-ar distribui prezervative în licee, sunt sigur că ne-a reșit scandal că încurajăm sexul. Așa și? George, așa și? Adică crede cineva Sunt copii care vin în liceu cu experiență. Așa avem o imagine sau încercăm să creăm o imagine despre noile generații. Eu cred că noi avem de învățat de la ei, în primul rând, George. Bă, nu știu ce să zic. Da, până la un punct îți dau dreptate, din anumite puncte de vedere. Pe de altă parte însă, partea asta de educație sanitară, să-i spunem așa, ca să nu ridicăm prea multe sprâncene, am stat de vorbă cu un doctor, că pe munte, printre munțomani, avem și doctori. Prin ajutor. Da. Pe unul chiar a avut nevoie în Africa și a crăpat un oscior pe acolo, dar s-a întors. Ne-am întors toți. Băi, ne povestim niște chestii de prin spitale cu copii care vin cu niște chestii legate de educația sanitară, de stă mintea. Bă, se fac niște concursuri stupide de care nici nu poți să vorbești. Eu nici nu-mi doresc să vorbesc. Eu n-am auzit concursuri din alea când eram nici în generală, unde se întâmplă, George, și nici în liceu. N-aveai cum, pentru că n-aveai deschiderea. Ești om care iubește gadgeturile. Eu sunt un om care iubește gadgeturile. Noi avem momente în cât nu mai putem controla orele, la ce ne uităm pentru că ne livrează. Imaginează-ți că ei cresc cu mișcare de 2 secunde. Da. Dacă n-ai tu grijă ca și părinte de ei, el la 14 ani asta o să respire. Așa este. Asta o să respire. Ne place sau nu să acceptăm, ne păzim prea mult copiii în oraș și deloc pe internet. Mi se pare inadmisibil că dacă vrei să intri pe un site pentru adulți, trebuie doar să apeși OK. Da. Am peste 18 și ani. Și să spui că ai peste 18 ani. Bine, boss. Atât. Intră. Da. Ce vrei? Avem așa, avem. De care vrei? Și după aia avem așa. Și avem și așa. Eu sunt de acord că într-o lume liberă să găsești pârghii de a securiza conținutul cel puțin până la 18 ani. Pentru că în realitate... Cu un card. Așa. Măcar cu un card. Sau sunt că și dacă îi fură cardul părinților, o să-i vină la SMS. Ți-au zburat 17 euro pentru nu știu ce și o să te prinzi. Nu aș mai da acces gratuit la așa ceva, în primul rând. Ca să fie nevoie să plătești ca să se vadă undeva. Asta e una. Dar pe de altă parte, că mă întorc la ideea de mai devreme, tu ca jurnalist ai văzut mai ales părțile proaste, pentru că alea fac audiență. Pe parcursul carierei tale, Constanța a devenit mai sigură sau mai puțin sigură? Pentru că la televizor tot timpul exista marfă. Este sigură. Este ca și cum te-aș întreba eu pe tine dacă București e mai sigur sau nu. Păi este mai sigur. Și Constanța e la fel. George, eu de 4 zile pe aici mă prind copilul la orice oră. Tu, la mare, te prind cu copilul la orice oră. Te-am am zis. Noi nu avem problema, George, pe care am întâmpinat-o eu în state. Te-a scos la arma și a început să tragă în mijlocul San Francisco. Și noi eram, hop așa. Nu ți-e teamă să umbli pe stradă cum ți-e teamă în Barcelona? Dita mai Barcelona, George, acum 10 ani nu discutai, ți era teamă să umbli noaptea prin Barcelona. Și acum.
A Paris, unde te fură aia pe față în mijlocul zilei și ce polițiști, ce ți-a luat, mă, telefon? Du-te, bă, de aici, mai avem că 1.000.000 ca tine. Nu este bine, George. Adică n-ai astfel de temeri. Dormi pe plajă și nu-ți fură nimeni nimic. Ok, poate că sunt 10 cazuri, 20 de cazuri. La noi este o știre că i-a furat unul, ia un rucsac din Vama Veche. E o știre, George. Ceea ce înseamnă că unul la 100.000 de turiști cât stă acolo. By the way, hai să-ți dau una tare din Vama Veche. Câte locuri de cazare crezi tu că sunt oficial în Vama Veche? Băi, apropo, Vama Veche mai e Vama Veche? Bă, da. Eu am auzit că nu mai e. Ce, s-au mutat staționarea de acolo? Hai, pe bune. Dar poate nu mai sunt oamenii ăia, George. Te-ai gândit? Ba da, oamenii ăia mai sunt. Și atunci unde sunt oamenii ăia? S-au dus la Vadu. La Vadu. Da, s-au dus la Corbu. Mai e încă sălbatic așa la Vadu și la Corbu, mai rezistă? La Vadu nici nu ai cum, pentru că e rezervația Deltei Dunării. La Corbu ești într-un mix acolo, ești într-un mix de urban cu localitatea, cu baza militară și foarte puțin din biosfera Deltei Dunării. Dar la Vadu ești în biosfera Deltei Dunării. Deci Vama Veche s-a mutat la Vadu. Da, e de mult, George. Dar hai să-ți mai zic o treabă. Ăia care dau cu hate de Vamă, și că se știe Vama Veche. Dar ei tot zic că s-a schimbat Vama. Păi da, oamenii au cerut condiții de 4 stele în Vama Veche. Au vrut să-l la Vama George, în Vamă erau așa. Au fost hipsterii care, băieți deștepți, s-au angajat la corporate, au văzut cum e afară la 4 stele și au zis, bă, dar stai că vreau și eu și apă caldă, vreau și eu să-mi schimb așternuturile, îmi plac petrecerile, vreau condiții de 4 stele, că-mi permit. Păi și după ce tu le-ai cerut, tu le-ai primit, tu le-ai achis, tu zici că Vama Veche nu mai e la fel? Se duce către turism clasic, însă mirosul de libertate încă e acolo. Da, eu cred că Vama Veche este unul dintre puținele locuri din România unde lumea a înțeles, sau autoritățile au înțeles că mai bine controlează decât să intervină. Adică mai bine îi lași pe tinerii să frumoși și liberi, să se distreze cum vor ei, pentru că o fac cumva safe. Într-un spațiu mai safe. Da. Decât să o George, facă în n-am mijlocul inventat noi regulile astea. Am fost la prieteni în Canada, în Vancouver, și aveau următoarea problemă. Au avut un val într-o vară de vreo 3.000 de tineri morți din cauza drogurilor. Fentanil. O amestecătură, ceva ruso-chinezesc. 1 din 10 mureau, George. 1 din 10, ceva de genul 20 de cenți pastila. Și nu știau cum să oprească fenomenul, pentru că ei între ei, ce să vezi, că ia, încearcă. A fost primul pas pentru legalizarea marihuanei. Am mai avut 2. Nu știu care este cea mai bună soluție, dar pare că soluția asta are efect. Da. Legalizarea introduce niște control, la fel inclusiv cum s-a... Uite, cât de repede a trecut legalizarea prostituției la noi, ai văzut? Nu. Poți să bagi cod Cayenne acum? Bă, n-a comentat nimeni. Păi, dar de ce se comenteze, George? Citeam o carte recent despre cum faci să introduci chestii complicate în societate și erau discuții întreabă despre cum legalizezi căsătorile între persoane de același sex. Bă, și propuneau unii o chestie de genul un contract civil și oamenii să se căsătorească în biserică doar dacă există o biserică care vrea, dar dacă nu se există un parteneriat civil. În foarte multe țări chestia asta s-a rezolvat mult mai simplu. S-a trecut o lege. Și n-a comentat nimeni, mă. Hai să spunem așa. Cuplu. Dacă se întâmplă ceva, George, cu ei, cine se duce la spital? Că el n-are niciun grad. N-are voie să intre. Nu este nici soț, nici soție. Dar tu ai văzut cu ochii tăi chestia asta la spital vreodată? George, am avut văr. Știu. Bun, apoi, tu ai credite, eu am credite, împreună cu soțiile, da? Se întâmplă ceva, George, cu noi. Deci, ce se întâmplă cu creditul, cine îl ia, ei nu pot să-și cumuleze veniturile. Dacă ei vor să doarmă în pat, ce să vezi? Dorm și cu actul ăla și fără actul ăla. Doar că nimeni nu va deschide sau se poate trece o lege, George, când nu sunt alegeri. Da. Nimeni nu-și va asuma să meargă, să vorbească cu poporul tradiționalist. Care mă tradiționalist? Că există un mit al poporului tradiționalist. Există, într-adevăr, este hiperactiv, că a descoperit TikTok în pandemie, că ăla este acel
public foarte agitat, sunt oameni care au descoperit internetul abia în pandemie, că și-au luat telefon de nevoie, că altfel stăteau închiși în casă. Ce să facă altceva? Să uite numai la televizor sau plictisit și-au luat telefoane, trebuie să facă și școală pe ele. Eu am o teorie întreagă în legătură cu chestia asta. Cei mai goralivi sunt oamenii care au descoperit internetul recent, pentru că noi toți ceilalți suntem deja sătui. Bă, adevărul că așa e. Noi nu știm Tu mai comentezi? Auzi? Tu când ai dat ultima oară un coment? Băi, să știi că pun comentarii la lucruri care chiar merită comentat. Dar nu stai toată ziua să comentezi la toate Nu. postările. Exact. Deci oamenii care au descoperit internetul acum mai mult de 5, 10, 15 ani, băi, cam sătui de comentat, de like și share și de-aia îi activezi mai degrabă emoțional pe cei... Și atunci, da, într-adevăr, sunt perfect de acord cu ce spui. Până în alegeri, dacă vrei să amplifici algoritmul, le dai ceva pe furie și în niciun caz nu îi enervezi. Adică tu le dai să fie împotriva alorlalți dacă vrei să creezi engagement. Și noi toți ceilalți care nu comentăm, ne uităm așa de pe margine și zicem, boss, eu nu mă bag. Știi cum mi-a explicat mie un băiat deștept povestea cu social media? Mi-a zis așa. Aceasta este o cameră plină cu nebuni. Dar ce ar fi dacă această cameră plină cu nebuni construim niște pereți? Și punem 10 nebuni aici, 10 nebuni aici, 10 nebuni aici și din când în când, când vrem noi, deschidem ușa între camerele cu nebuni. Și acum du-te în nișe. Ai o mare de oameni pe care îi împarți cum vrei tu și le dai tu voie când se discute. Și ce facem cu hate-ul? Deschidem cele mai multe uși. Pentru că ăla creează trafic. Ăla creează trafic. George, știi cum Ca e? știrile alea de la ora Depinde 5. și cu ăla Noi creează am văzut-o trafic. toată cariera noastră. Înainte să existe social media, știrile de la ora 5 există dinainte de Facebook. Când primeai mail-uri. Aduți aminte și Și mă, că telefoane. veneau pe fax, mă. Și telefoane. Venea pe fax de la Mediafax, că de-aia zice Mediafax. Că veneau știrile pe fax. Eu de-aia zic, dar știi cum e cu bula? Bă, depinde de tine, George, în ce bulă ești. Pentru noi, da. Dar hai să revenim un pic la prezent. Mare parte din acest hate, inclusiv împotriva parteneriatului civil, inclusiv împotriva eventualității legalizării unor chestii, este din partea unor oameni care sunt foarte ușor de activat, de cei care vor să fluiere pe el. Pentru că ăsta e un fluierat în care asmuți dulăii pe celălalt. Și eu am impresia că sunt și foarte mulți care trăiesc în străinătate, unde lucrurile sunt mult mai libere și mai libertine decât la noi. Dar ei, de fapt, își fac o imagine despre România. Ei, locuind în altă parte, își proiectează o Românie în care ei ar vrea să se întoarcă, dar nu o să se mai întoarcă. Sau dacă se vor întoarce, nu vor mai găsi aceeași Românie. Exact. Și cu ocazia să-i salut pe aproape 1 din 3 care mă urmăresc, 3 din 10 cel puțin, care nu mai trăiesc în România. Trăind pe o planetă din ce în ce mai conectată. Și românii, care, exact cum ai zis tu, au o percepție diferită de afară, când vor veni în sfârșit acasă și vor petrece mai mult de un concediu, vor descoperi că și țara asta se schimbă. Și la fel cum și noi trebuie să ne împăcăm cu ideea că suntem în Uniunea asta europeană, suntem o țară dezvoltată de acum, nu mai suntem o țară în curs de dezvoltare. George, du-te în Transnistria. Fiate. Așa. A fost în Transnistria, da? Cu treabă? Nu. Cu turism. Turist. Pentru că există acest val că, băi, că era mișto în comunism. Mă, și m-am dus special ca să le arăt pe bune. Bă, fraților, vreți să vedeți cum a fost în comunism? Și eu cu tine, George, nu l-am prins cum l-au prins părinții noștri. Noi am prins foarte puțin. Da. Băi, e la 4:30 de voi, în comunism. E la o oră de Chișinău. Este la o oră de Chișinău. Bă, mergeți mă acolo și vedeți cum scrie. Nu călcați iarba, îți mai aduce aminte panoul ăla. Deci pentru mine, George, a fost... Mi-am să aminte așa copilăria. Nu călcați iarba. Unde este totul la linie, dar nu sunt oameni pe străzi. Unde n-ai internet, unde n-ai semnal, unde poți să plătești cu cardul, dar doar cu cardul din țara ta, pentru că tu nu ai SWIFT și nu ești recunoscut, unde tu ai o monedă nerecunoscută de nimeni și te bucuri dacă ți aduce cineva pe sub mână niște tricouri de la Zara. Dar e mișto în comunism. Fraților, e la 4:30 de noi. Avem o nostalgie în legătură cu vremuri pe care nimic nu le știm. George, și la mare la fel. Și oamenii care au trăit, ce mișto era că se vorbea engleză, franceză, norvegiană. Așa. Nu o să se mai întoarcă timpurile alea. Când mama a mers cu bilet de la sindicat, noi cheltuiem 100 de lei pe zi și era bine. Eu aia zic, nu o să se mai întoarcă vremurile alea, George, nu o să mai poți să-i aduci mii de norvegieni în România. Pentru că au venit niște băieți deștepți din Spania și au zis,
Păi vă facem noi cu cursă cu 30 de euro și faceți 45 de minute cu avion. Asta s-a deschis lumea. E plină Spania de englezi, de nemți, de S-a deschis nordici. lumea, George, exact. Adică, ce ziceai tu, ne conectăm, ne comunicăm, hai să și învățăm, hai să luăm lucruri, să nu mai trăim în trecut cu toții. Da. Pornind de la educație, ce zici tu? Da. Și vara asta să mergem la mare unde încoată? La Mamaia, zici, și de acolo Eu zic așa, dacă vrei să ai parte de tot, de toată experiența, mergi la Mamaia. Dacă vrei liniște, vrei verdeață, du-te în sud. Tu gândește-te că în sud ai cea mai mare parte de vegetație din Dobrogea. Tu încă ai pădurile acolo. Mm-hmm. George, seara e răcoare în Neptun Olimp. Mm-hmm. Ai vama, tu te vama. Ia-le, experimentează-le. Da. Experimentează. Dar nu mi-ai zis multe de Delta. Îmi plăcea când posta Donțu. Camelia Donțu, când făcea materiala din Delta, erau foarte super... puțini români se duc în Delta, George. În Delta trebuie să stai cel puțin 4-5 zile. Sau cum zicea Ivan Pațaikin când mă dădea pe mine cu can. 7 zile, Adriene, ce să stea 2 zile, că 2 zile se dau cu motorul și fac valuri și strică tot. Și așa e, George. Ca tu să stai 2 zile, îți vine turistul ăla care vrea să vadă tot în 2 zile. Ca să poți să te miști în Delta, ai nevoie de motor. Dar tu nu-ți dai seama de fapt că strici tot în Delta cu motorul. Și de-aia Ivan și cu Frolu toți au chinuit ani de zile, în sfârșit se poate, să facă turismul lent. De exemplu, cea mai mișto experiență în Delta, George, este așa. Pleci cu caiacul de la Tulcea și te duci cu caiacul 4-5 zile până la Mila 23, la muzeul lui Ivan Pațai. Și seara rămâi și bei și mănânci pentru că faci agroturism controlat în rețeaua de puncte gastronomice locale și doar cu cortul. De unde mi-au chestii de genul ăsta? Vorbesc eu cu Romania, R-O-W, Mania. Este asociația lui Ivan Pațaichin, preluată acum de fiica lui Ivan Pațaichin și găsesc tot ce vrei. Rău de la Avăsli. Da. România legat. România, da. Ok. Mi-ar plăcea să merg. Da. Gândește-te că sunt oameni din vestul Europei. Cât trebuie să văslești de la o destinație la alta? Te duci cu apa, George. Te duci cu apa. Cam cât? O oră, 2, 3? Cred că 3 ore, cam așa este. Da. Cred că 3 ore îți ies toate ideile proaste din cap. Mie mi se pare că toate tristețile, după astfel de experiență te vei redescoperi. În primul rând, da, ce zici tu, o să-ți iasă din tine toți dracii ăia pe care aveai, o să te pui tu la încercare, o să-ți dai seama că faci parte dintr-un grup, înveți să socializezi din nou, pentru că mie mi se pare că am devenit în ghilimele autiști. Habar nu ai câtă dreptate ai. Noi nu mai știm să ascultăm. Toți ne pricepem la orice, cum zic eu. Și trebuie să o rezolvi repede, să-i dai lui ăla răspunsul, să-i dai replica, de fapt, nu răspunsul. Exact. George, dar poate că Adi Gorpin nu e bun în turism. Poate că spune doar prostii. Dar dacă vrei să-l combați pe Adi Gorpin, stai la masă, vorbește ca omul și poate dintr-o discuție se construiește ceva. Nu, noi suntem... L-am tăiat, mamă ce șmecher sunt și ce am zis-o eu într-un coment. Mamă ce am dat-o eu la asta. Mamă, bă, societatea nu e așa. Eu cred că mare parte din, să zicem așa, biosfera în care ne învârtim noi se duce în direcția în care spui tu. Oamenii încep să facă un pic de downshifting. Mai scade un pic viteza. Adică am fost cea mai mare expediție românească care a urcat vreodată în munții din Uganda, 13 oameni. Cea mai mare expediție străină au fost 13 români. După ce am terminat noi, veneau din urmă încă 11. Deci românii au început să învețe, să-și ia timp și eu cred că există speranță și pentru excursii de o săptămână în Delta, în care să nu te duci să faci zoom cu barca aia și să zăpăcești toată fauna. Și... Poți să faci foarte aproape, te duci Tulcea Murighiol, te duci rutier. Nu, dar nu zic, ok, ai o zi sau 2. Dar nu te duci 2 zile, ia mai multe. Dar dacă vrei să înțelegi Delta, du-te 4-5
și fă-ți concediu să-ți descoperi delta. Nu e ca și cum ai delta peste tot în țara asta și în Europa asta. Du-te și descoperă-o. Du-te și vezi ce fel sunt oamenii ăia, că este un amestec foarte mișto de ruși, lipoveni, români, și nu le mai cere machedoni. somon. Și nu le mai cereți somon și șnițel. În pana mea! George, am filmat cuiva mult timp în Delta. Omul știa toată Delta. Nu avea pretenții. Astăzi ce? Astăzi am prins caras. Mâncăm caras. Ca să înțelegi. Adică... Asta a dat. Asta am prins. Asta am prins. Sau n-am prins, ce mâncăm? Ce vrei? Roșii cu brânză. Da. Da, Delta merită vizitată, merită lent. Sau chiar dacă vrei în 2 zile. Du-te și ia-ți o barcă cu vâsle. O să te distrezi. Mi-a plăcut. Trebuia să facem mai de mult. Mă țin mult de capul lui. A venit la comentarii și mai chemați-l odată că mai avem de povestit. N-am învățat mare lucru. Abia am înțeles unde mă duc la mare anul ăsta. Păi și tu chiar vrei să-ți dau așa tot? Bine. Lasă că îl facem, fii atent, la mare. Când vii la mare, mergem la Ioan pe spot Așa? și facem împreună un podcast Facem. pe care îl dăm și la tine și la mine. Facem ce vrei tu. Pe bune, cu oameni de acolo. Și dacă mergeți la mare, mergeți la Zoom. Da, Zoom-ul este o destinație. Zoom Beach este o destinație în oraș și cu o comunitate foarte mișto. Pentru că și, exact. și un om care zice așa, bine mă, fiți atenți, 25% din plajă e pentru un teren de volei pe plajă, pentru băieții ăștia care se dau cu kite-ul, nu am mai pus încă 10 rânduri de șezlonguri să mai scoate el niște bani, pentru că oricum comunitatea îți susține și afacerea. Și am mai pus și anul ăsta copaci? Da. Asta, deci ca să înțelegeți, există un om la Constanța, la mare, care plantează în fiecare an copaci și iarna îi scoate. Nu-i scoate. Nu-i mai scoate? Nu-i mai scoate pentru că ei s-au naturalizat Ah. și au devenit Un ecosistem. un ecosistem cum este oaza din deșert. De ce le-au pus? Fii atent de ce au pus. De ce au pus vegetația? Ca să stabilizeze solul, nu? Stabilizează solul. Când sunt furtunile de nisip, îi țin nisipul, adică pe tine nu te mai deranjează că stai la masă, ai parte de umbră naturală, când ai vara la 35 de grade. Dar e un loc unic. Mergeți să vedeți. Merge să vedeți, da. E un loc foarte fain. Și nu este singurul loc, mai sunt și altele. Veniți să ne spuneți și voi mai jos la comentarii care sunt locurile voastre preferate, nu doar de la mare. Hai să mai ieșim din casă. Eu am ieșit și în weekend. Vă încurajez și pe voi să ieșiți. Stați mai puțin pe net. Stați mai mult pe afară. Mișcați-vă, păstrați-vă sănătoși în mișcare, stați de vorbă cu prieteni, cu telefoanele pe masă, dar fără să vă stați cu ochii în ele. Cred că asta devine din ce în ce mai greu. Cred că dacă ne întoarcem amândoi, George, acum festival avem un telefon. La mine pe Do Not Disturb, de-aia nu bingane. Da, uite că... Păi nu, și la mine era. Da. Dacă v-a plăcut, știți ce puteți face. Ca de obicei, dați cu like, cu share și cu subscribe. Uitați-vă în descriere pentru linkurile. Dacă nu ați fost atenți deja la cum se numește, că l-am întrebat de mai multe ori, am făcut Inception acolo, v-am băgat ideile astea și veniți în conversație mai jos. Indiferent ce aveți de spus, veniți să spuneți cu bunăvoință și cu decență și veți primi chiar și răspuns, că sunt convins că își face timp, că acum e pensionar. Mi-aș fi dorit. Retired, de fapt, nu-i pensionar, retired. Cei 2 bitcoin ai mei încă glumeam. Nu te lăuda cu bitcoin, că am auzit că să dau... Da, sparge la bitcoin. Râzi tu râzi. Să dau Dar tu spargeri. îi ții în rucsac, îi mai hrănești din când Eu în când eu nu am. bitcoin? N-am pe portofel așa ceva. Nu, și dacă aș avea, nici nu aș recunoaște. Da, chiar, nu am bitcoin. Dar nici eu nu am. Bine. Așa, dacă vreți să susții ceea ce vezi aici, poți să devii membru, apasă pe butonul alătură-te sau join. Mai avem niște produse pe care le recomandăm de desubt de pe Gadget Boutique, adică gb.ro. Nicio coincidență. Gadget Boutique, de acolo vine. .ro. Sunt tot felul de gadgeturi noi pe care le-am băgat acolo și poți să ți le cumperi pe cele care îți trebuie. Și cam atât pentru astăzi, dar până data viitoare, să vă fie numai bine!